să transmit eu cumva asta e cum oamenii pot să zâmbească știind că ei pot să te spuși pe scop de a fi nimiciți. Pentru că deși tu vii în Ucraina, vii în Kiev și vii cu modul că e război. Nu, zboară rachete, tu vezi asta la știri, vezi casă distrusă. Și ieși afară, dar afară sunt o groază de oameni, ei zâmbesc, ei se ocupă cu viața lor de rutină. Și se face așa o disonanță cognitivă în cap. Tipa, ajungi la concluzia că parcă oamenii ăștia și s-au conformat cu moartea. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Soundcheck. Începe sirena? Dar cum se tривога? Sirena? Dacă se începe sirena, noi ne oprim și oamenii se duc în укриття. Dacă nu o să fie, concertul se amână sau cum se spune. Se face în altă zi, da? Da, se face în altă zi. Dar eu pot să mă duc la dânsi cu gitară, acustic, să cânt просто ca să, cum se spune asta, ca să le susțin. Pentru mine asta e foarte puternic gest. Da, noi deja am făcut de multe ori, așa. A fost cândva puternic, acum asta e normalitate, știi, în fiecare zi, așa e. Te se așteaptă. Nu te așa așteaptă prost, ce înțelegi? Așa se întâmplă, asta e realitate. Și destul ai sirene? Fiecare zi. Eu cred că fiecare zi sunt sirene și sunt, cum se numește, vitключення. Cum se spun vitключення? Stânge lumină, da. Fiecare zi se stinge lumina și noi acum e foarte greu pentru că noi даже nu știm când o să se va stinge lumina. Dar noi avem, echipa tehnică are generator. Generator așa o să fie. Are generator, короче. Dar generatorul ajunge numai la lumină și sunet. Așa. Dar, de exemplu, ufoșca, nu. Nu tot și se încălzește, ceainicul, UFO, tătii. Și eram în oraș, e foarte fric. Acum e plus minus norm, da, e și temperatura. Dar dacă nu lucrează lumina, e foarte fric. Chiar par, am avut un concert, chiar par ieșea din gură, știi? Și Tu ții așa, gen? nu, e greu. Noi am amânat câteva concerte, am amânat. Vreo 2-3 concerte am amânat din cauza că deloc nu era nici căldură, nici lume, nici nu în oraș. Sau noi amânăm chiar în situații prea, cum se numește, critici, tipa, înțelegi? Critice situații. Când, de exemplu, era înmormântare la un soldat, era și am amânat pentru că era ziua, tot traur era. Un doliu în oraș era? Tipa, Da, și tot am amânat. Sau nu e nici căldură, nici lume, nimic nu e. Și este ireal să faci un concert. Și cum e cu 10 minute înainte de ieșire? Acum 10 minute, da? E că n-am știut, când știu. Минули роки, і вже по-іншому варить моя голова. Хотів бути краще, і зараз вже майже я сам як це знав. Хотів ти довести мою вже
Apropo, ați venit în foarte interesant oraș pentru că aici sold out. Aici sunt 400 și ceva de oameni. Nu, aici e full. Nu în toate oraș, nu mă, cum se spune, fără matcă. Nu în fiecare oraș, tipă, e sold out. Undeva jumate de sală, undeva mai mare decât jumătate. Nu, corect. Dar trecut când a fost era tot sold out, nu? Nu, asta în Kiev, asta tipa, dar noi mergem, asta e orașel mic, asta e lângă Kiev, știi? Și noi mergem nu numai în orașul mari, noi avem 40 de orașe. Și nu în fiecare sală e sold out, undeva e, zic, tam, 200 de oameni, ieri erau 170 de oameni și noi, oricum noi facem concerte, pe lubom. 40 de orașe, fiecare zi la zi, fiecare. Nu zi la zi. De exemplu, avem, acum am avut 3 zile pe rând, concerte. Ne ducem în Kiev, pe urmă din nou, tam, 4, 5 zile și așa mai departe. O zi, 2 zile avem aperitiv, pauză. Eu nu aș putea așa. Ei, păi eu lucrez, asta e lucrul meu. Eu trăiesc cu asta, știi? Și acum e greu iarna asta, pentru că iarna asta mi se pare că e cea mai grea din viața mea, вообще, n-am văzut așa iarnă. Și așa sunt obstrele, cum se și obstrele? Bombardări, da? Și așa sunt bombardări și încă e iarnă, foarte tipa puternică, e minus mare acum. Și e greu. Nu greu că oamenii n-au căldură, foarte mulți oameni s-au dus din Kiev sau în sate, știi, sau în undeva unde este sobă, de exemplu. E mai sigur, nu? Nu că e mai sigur, este căldură. Este sobă și ai lemne și poți să spui, înțelegi? Dar aici nu-i căldură, nu-i lumină, nu-i apă. Și tu nu poți trăiești, oamenii trăiesc în minus sau tam 5 grade, înțelegi? Și e real să trăiești. Și oamenii dacă n-au, de exemplu, cineva are sat sau cineva are, cum se numește, suburbie, da? Cineva se duce la rude și așa trăiesc. Mulți oameni. Am văzut cifra 500.000 undeva s-au dus acum. Din Kiev? Da. Dar cineva s-a dus în Bucovel, de exemplu. Știi? Cine are bani s-a dus în Bucovel să se odihnească. Dar mai mulți din cauza că e situația așa. На барабанах Егор Балабан! Дякую. Для вас були сьогодні звукорежисер Таня, от він за пультом, Андрій, Олексій, турменеджер Боня, турменеджер Аня. Всім дуже дякуємо. Дякуємо вашим музикам. Дякуємо вам, дякуємо силам оборони України. Слава Україні! Сам Бровка, Іван Ленон. Дуже вас люблю. До нових зустрічей. Всім теплих вечорів, спокійних світанків. Deci tu ai spus că în centru stau Așa. mulți jurnaliști? Ei chiar locuiesc. Mulți jurnaliști din SUA, din Europa, ei chiar locuiesc și dacă se întâmplă explozii sau, cum se numește la noi, prelot, ei ies și spun despre ce s-a întâmplat. Și nu e periculos asta? Asta e periculos, dar au venit, se numește United 24. Acolo sunt foarte multe vedete din Hollywood, eu știu și cântăreți, Imagine Dragons acolo, Sean Penn, eu știu că acolo în istoria asta. Și sunt în hotel? Sau nu, ei vin nu din sunt când în când? proces, nu sunt în hotel, ei sunt ambasadori la programa asta. Așa. Cum, ei... Asta sunt fel de streamuri directe în știri, da? Așa ies.
nu, de exemplu, dacă avem un proiect despre ceva să spunem că, de exemplu, rușii au furat mulți copii, da? Ucraineni și ei încep să spun despre problema asta și s-a întâmplat cât... Rușii au furat copiii asta, au fost? Asta, da, este. Au furat, nu știu, 20.000 de copii. Nu trebuie să văd concret ce s-a întâmplat, dar foarte, foarte mulți copii sunt ucraineni care sunt furați de ruși. Asta e problema foarte serioasă. Acum, actuală. Nu, asta trebuie... Eu nu pot decât să înjur. Dar trebuie să știm să vedem cifrele și să vedem cum e concret acolo situația mai gravă decât eu povestesc, dar da, asta este. Dar uite, eu din câte țin minte prima ta piesă, prima, tu scriei în altă limbă. Tu ai tradus-o? Sau cum? Sau tu ai renunțat? Nuta? Da. Era în rusă scris. Da, era în rusă scris. Asta prima, când am început încă, nu mă cânt. Era rusă scris, pe urmă am tradus-o când am început să scriu în ucraineană după 2022. Și am început să scriu și... Asta e principal? Da. Da? Da. Nu, pentru că cum? Nu, asta e de admirat, nu înțelegi că nu, dar deja motivul. Asta nu e că, cum, asta e un gest, este așa cuvânt, gest? Da, gest, da. Asta e un gest, tipă că asta e o limbă pe care vorbește agresorul, știi? Și în public eu nu vorbesc, nu evoluez nicăieri în rusă. Pentru mine asta e foarte important. Și am început să învăț ucraineană, limba română, am început mult să vorbesc și în stand-up, că tu ai văzut și... Da. Și în cât timp ai învățat ucraineană și română? Eu cred că ucraineană în timp de un an am început să vorbesc, să scriu și mai departe. Până 2022 eu am vorbit. Nu am vorbit, înțelegeam limba. Am fost în kinoteatru și kinoteatru tătă în ucraineană a fost și eram. Și am avut prieteni care vorbeau în ucraineană și așa am trecut. Dar română o știam, la mine mama moldoveancă. O știam, dar nu vorbeam. Noi acolo era cineva în română, știi, stand-up cineva în rusă. Și așa. Dar pe urmă am venit în 2022 și deodată, știi. Băieți facem în română, asta e, trebuie să iubești Când ați fost și la umor, cred că voi... Da, și la umor. Atunci era perioada când noi am hotărât, am luat vectorul că noi o să dezvoltăm content în limba română, în Moldova. Asta e foarte important, pentru că eu știu că mulți privesc contentul rus, mulți se duc la concerte la ruși și eu știu de ce, pentru că acolo sunt foarte mulți investiții, bani și cultura lor de mult se dezvoltă, dar cultura noastră e foarte mică și la noi nu sunt atâția bani, e foarte greu să concurăm cu dânsii, dar asta e luptă, asta e o parte de luptă mare, știi? Când tu faci, nu știu, tu faci podcast, noi facem umor, cineva face cânti și câte puțin noi dezvoltăm cultura noastră și acum să comparăm cu ce a fost, nu știu, 20 de ani în urmă, asta este parte din cultura lor. Все. Asta, pentru mine asta e tot. Tu dezvolți cultura, dacă tu faci ceva în limba română, tu dezvolți cultura, de exemplu, în Moldova și așa mai departe. Asta e tot. Dar acum este lupta mare. Înțelegi? Care, să nu crezi că eu sunt radical sau ceva, nu. Care e problema? Deși oamenii așa cred, de exemplu, în Ucraina. Pentru că oamenii care au crescut pe cultura rusă, pe Dostoevski, pe Tolstoi, cu care ei se pâșаюță, cu care ei se mândresc, știi? Ei acum ușit oameni. Înțelegi? Ei acum vin și ușit oameni în Ucraina, ei acum dau rachete sau cum se spune. Da. Și noi putem să spunem despre cultura asta, înțelegi? Așa, eu nu pun așa întrebare, eu așa am ai înțeles? Sau așa trăiești? Așa eu mă gândesc că așa e, după părerea mea. Și de aceea cultura trebuie dezvoltată. Cultura asta e cel mai important. De tancul nu vine deodată. Vine cuvântul, vine cânticul, vine televizorul și pe urmă vine tancul și pe urmă vine racheta. Asta e 100%. Și asta e problema lor, că ei credeau că aici le așteaptă, că aici totul e bine, înțelegi? Dar nu așa era.
Eu, din câte țin minte, în niște sondaje erau 33% din moldoveni așteaptă rușii cu pâine și sare. Eu cred în moldoveni, cred că ei, nu, moldovenii vor pace pe любому Da. și vor câte să fie bine, dar înțelegi, poziția vreau să fie pace și să fie tot bine, asta nu e concret ceva. Rușii, de exemplu, tot cred că ei vor pace. Ei spun, noi vrem pace. Dar Da. pentru dâși, pace înseamnă să ușizi Ucrainei. Și asta e problema. Și toți, de exemplu, despre Corș vorbeau. Da. Iată, Corș spune asta na vivă. Oi, молодец. Dar cui el spune asta, înțelegi? Nu, cui, iată, el strigă asta na vivă, nu. Da. Cui, nu, ucraineni sau cine? Spune concret. Iată, el nu spune concret. El încearcă să stea pentru tot. Mă, все, братья, мы один народ. Nu. Asta e narativ, narativ Da, așa da, se da, zice? da, da. Asta e narativul rușilor. Noi suntem din narod, давайте дружить, știi, давай, hai să fim un narod bratski, narod slaviani. Dar nu, acum nu e așa. Acum fiecare are cultura lor, fiecare este unic, fiecare vrea să-și dezvolte țara sa. NATO, Europa, n-are importanță unde, dar noi avem calea sa, dar ei nu ne dau voie, înțelegi? Nici lui Moldova, nici lui Ucraina, nici lui Gruzia, nici lui... Da, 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 Așa la mi toate se pare. 5 țări cred că fost. Da, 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 da. Tu ești cumva pro, adică tu, din ce ai spus tu, orice creator de conținut sau artist ar trebui să aibă acum o poziție socială exactă, da? Civică. Nu, tipa... Uite, în Ucraina, fără asta, tu nu poți să lucrezi, să faci carieră, fără poziție, nu poți să faci niciun pas. Serios? Sigur îți spun. Pentru că dacă oamenii înțeleg, aici fiecare om este în context. Ei înțeleg ce se întâmplă. Fiecare om. Eu îți spun. În Moldova puțin nu e așa. Mi se pare că nu e așa. În Moldova mulți oameni sunt apolitici. Da. Dar eu văd că deja după an 2022 mulți înțeleg ce se întâmplă, știi? Dar totuși nu sunt așa de implicați în tot asta. Dar eu nu știu, tu trebuie să spui și în Moldova ce se întâmplă, tu știi mai bine, eu cum... Eu nu știu dacă aș numi asta apolitic, eu aș numi asta neasumare. Eu știi că eu un an de zile mă stăteam blocat și nu știam pentru mine și să-mi răspund în privința la asta. Eu sunt om din nordul Moldovei, eu am crescut în cultura rusească. Da, înțelegi? eu am crescut, noi toți am crescut în cultura asta, dar... Și eu nu pot privi nimeni, nu-i pot Asta e asta e greu, asta e cum o boală sau cum spun, dar asta s-a întâmplat, asta e transformare. Noi ne-am transformat, cineva, cum spune, sumuie, jak сказать. Îi dor. Îi dor, cineva îi dor de cultură și dar n-a să fie... știu și Ucraina. Oh, хорош. Dar n-a să fie cum a fost. Niciodată n-a să fie. Fiecare vrea să întoarcă, nu știu, să întoarcă timpul și ăla. Pâinea și 3 copii. Da, să întoarcă colhoz. Dar niciodată n-a să fie așa, pentru că gata, noi ne-am schimbat. Da. Lumea s-a schimbat, acum ai alte... Eu țin minte toată copilăria mea, eu am privit один плюс один. Și țin minte sloganul lor, dar ты не один. Ты не один, хорош. Nas 52 milioane. 52 52 milioane erau când eu eram copil și Da, acum sunt 40? Acum toți 52 milioane просто nu sunt în Ucraina. Așa, ok. Acum sunt foarte mulți, dacă eu nu știu sondaj, nu știu cifrele, dar foarte mulți oameni. Și tu trăiești în Kiev? Eu trăiesc în Kiev. Acum ne ducem la mine acasă, suntem în drum. Și nu eu am auzit și la știri. Uite, hai să spun corect. Câți cameramani au întrebat, majoritatea au refuzat să vină aici să filmeze. Pentru că te spun, da, aici Roman, integrarea ta. Da. Roman a venit. Și da, noi nu l-am întrebat de ce. Dar au fost greu de găsit, adică majoritatea suntem și am înțeles cât e de puternic, cum ai zis tu, mai întâi vine cuvântul, pe urmă vine piesa, pe urmă vine televiziunea, cât e de puternică presa, intuiesc eu, cred că propaganda, media, da, foarte puternică, oamenii stem, oamenii au auzit atâtea, a venit, când vin aici în Moldova, eu aud așa de multe fake-uri și la voi aici și se întâmplă, oamenii foarte tare stem, короче. Da? Da, nu, eu am auzit așa în Moldova, nu în Kiev, nu vin. Eu prima dată când am fost și când ne întoarcem înapoi în Moldova, păi eu, Doamne ferește, și mă temeam. Eu da? nu i-am spus, da. Nu ți-am zis, nu. Dar asta a fost greu de perceput. Acum e cea mai grea iarnă dintre toate iernile ce am văzut eu.
Că nu-i lumină? Nu mai lumină, acum nimic nu-i. Cum nu-i, înțelegi? Primarul orașului Kiev, Klitschko, Da. el spune oamenilor, ieșiți din Kiev, duceți-vă în suburbii, în sate unde este cum sobă, Da, unde da. poți cu lemne să... El spune, asta primarul îți spune. Eu consider că asta nu e corect, el nu trebuie așa să spune, el trebuie să susține oamenii, dar dacă el spune, asta înseamnă că și se întâmplă, înțelegi? Că nu-i căldură, nu-i apă, nu-i lumină și așa mai departe. Fără lumină deja ne-am învățat. Asta sună foarte bolnav, dar eu m-am învățat fără lumină. Nu-mi trebuie lumină deja. Eu, de exemplu, internetul se poate fără lumină, pui powerbank, ne-am învățat deja cum să facem și este optovolocno. Și tu poți internet fără lumină, dar așa, nu știu, frigider, nu-mi trebuie. Dar eu n-am familie, eu singur. Dar oamenii care au copii, familie, asta e вообще jest. Tu nu poți, nu știu, n-ai frigider, n-ai microvolnovcă, n-ai căldură, asta e foarte greu. Și oamenii se duc sau în sat la rude sau undeva. Короче, e cea mai grea, da, iarnă. Și continuă să atașe într-un fel, nu? Pentru Ei că continuă foarte să atașe pentru că anume când e frig mare. Pentru că ei vreau că oamenii să zdălisi, cum spune. Să cedeze psihologic, știi? Все, noi nu putem să mai luptăm, opriți-vă, давайте договариваться, așa mai departe, înțelegi? Vor să saboteze cumva puterea. Da, asta e de mult. Nu, eu așa înțeleg strategia lor. Și anume iarna ei prostă din tot ce au. Acum se preluată, nu, e foarte jostcă. Anume tăți, găs. La 500 de rachete pe noapte? Nu, eu știu că, 1000 țili, cum îți și țili, scopuri, țili, scopuri. Scopuri. Da, nu scai scopuri. Da, target, da, target. Undeva 1000, dar asta se poate și combinovană ataca. Asta poate și șachet, rachetă, nu știu, Eu să înțeleg că fiecare știe de toate tipurile de rachete. Da, întreabă un copil, el să spune tot și despre, da, sigur. Nu, el știe, dacă e șachet, asta e разведывательный дрон sau asta e șachet cu boigolovka, dacă e кинжал, dacă e mic, ne ducem, dacă e кинжал și se întâmplă. Areșnic acum este, propaganda foarte mult spune de areșnic, că asta e și rachete mari și ceva se întâmplă. Dar eu cred că tot ce mai rău s-a întâmplat, ei n-au deja și Știi ce am observat eu, tu zici că cel mai rău, pe că asta am observat că data trecută când am fost și ieșim ziua în Kiev, oamenii se râdeau, oamenii mergeau la lucru, oamenii comunicau și se face o disonanță în cap, creierul nu-ți poate să-i explica cum, adică e război, Kievul nu are lumină și oamenii vreau să zâmbesc încă. Ei zâmbesc, nu internet. Nu internet, am vrut să arăt videos cum ei s-au dus se numește Kievske more, se numește asta așa, водохранилище lângă Kiev, foarte mare. Și oamenii au făcut acolo discotecă, chiar pe gheața asta. Au făcut după explozii foarte mare, noaptea a fost prea în prilot, rachete era și toți toți. Au ieșit, s-au atacat și ca răspuns ei s-au dus la discotecă, da, acolo. Păi ce să faci? Acasă e fric, căldură, nu-i lumină, nu-i. S-au dus oamenii să... Înțelegi? Asta e luptă, cum spun, internă și externă, da? Da. Tu fiecare zi lupți și ai două alegeri. Prima, все, nu pot, eu mă duc. Cedez, da? Da, cedez. Sau a doua, eu mă duc până la capăt. Eu o să lupt, eu o să găsesc căldură, eu o să găsesc, nu știu, apă, știi? Și tu în fiecare zi ai alegerea asta. De exemplu, eu, când am făcut alegerea, eu până la capăt o să fiu aici. Dar oamenii, de exemplu, dacă eu aș avea copil și familie, nu știu dacă eu aș vorbea așa de curajos, înțelegi? Când ești singur, cred că e mai ușor. Este frică, e greu, e fric, eu tot n-am avut căldură, sper că să am și eu sunt turneu acum și e mai bine că eu sunt turneu, înțelegi? Pentru că undeva este căldură, undeva nu, sala e caldă, sau... acum sala era foarte bună. Am văzut eu riderul, am văzut. Azi era foarte bine, da, și era și lumină și după căldură era normală. Dar alaltă ieri era foarte greu, era chiar, am avut par din gură. Tu ai adus discuția la un lucru care l-am observat în 25,
Da. Că lucru rău el vine și de la sine, dar lucru bun trebuie întotdeauna ales. Adică eu am ajuns la sfârșit, dacă vrei să faci ceva bine, Da. tu trebuie și conștient și trebuie să alegi. Și să alegi, asta e alegere zilnică care tu o faci. Da. Asta ies că ucrainenii tot asta fac? Cumva Fiecare ei în zi. fiecare zi aleg, rămân sau pleacă. Eu cred că da. Și a rămâne înseamnă e un bine. Nu, da. Nu asta înseamnă că noi ne ținem. Asta înseamnă că noi luptăm. Și noi trebuie să ne păstrăm, pentru că scopul lor la dușmanilor să ne distrugă, să ne ucidă, noi să nu fim, înțelegi? Dar Ți nu-ți pare inuman când tu spui scopul lor să ne ucidă? Cumva asta așa sună ciudat. asta e. Păi, cum tu o să vezi? Cum voi o să dormiți noaptea și ei o să încearcă să vă ucidă. Concret, o să fie rachetă care ori o să fie în casa ta, în hotelul vostru, Da. ori în alt casă, în alți oameni. Da. în alți oameni, înțelegi? Și asta se numește la noi deja loterie. Nici n-a loterie, la noi se numește asta. Și tu n-ai alegerea corectă pentru mine. Asta tu să crezi în ZSU, Zbrojne Sile Ucraine, ca tu să le susții. Iată, noi strângem... Apropo, da, despre asta vreau să întreb. Da, noi strângem 1 milion, astăzi avem deja pe banca se numește, noi strângem, avem 300 și ceva avem De mii de grip, da? Da, 330.000 de grivni. Și eu după fiecare de exemplu, iată, eu apăs 1000 de grivni. Da. Eu să arăt. Eu apăs 1000 de grivni, apăs, dacă Plătești. este internet, și am plătit, iată. Și tu ai... Все, am plătit, banca пополнена. Gata, da, după fiecare concert eu încerc tot să și scopul nostru, de exemplu, este 1 milion de griveni. Cineva tam 200 de mii, cineva 10.000 de griveni, cineva 20 de milioane strânge. Și asta pentru GUR, asta rozvitka, nu știu cum și Răzverul și rozvitka. Deci... GUR. Eu nu știu. Головне управління розвідки, ну ось скрізь, de exemplu. Da, să fie disclaimer. Asta дрони Магора, asta sunt водяні дрони. Asta în apă ei sunt. Ei distrug tot și podvodne lodki rușilor și așa mai departe. Pentru că de la navele, da? Nava se numește? Da, corabii. Din corabii, din nava asta se pornește kinjal și tot asta, rachete. Uite-te, dar cum s-a pornit că un om din Moldova așa de activ susține societatea ucraineană? Așa s-a pornit. Așa tare te-ai identificat tu și ești suflet ucrainesc? Așa se prea, am trăit aici, am auzit cum am dormit la Picersk, iată, cu Piotr Mihailovич. Am trăit aici. Oamenii bombardează, vor să te ucidă, vor să te, cum, nu știu și s-au schimbat. Pentru mine mult s-au schimbat, tot s-au schimbat. Eu le socot teroriști, eu le socot ubiți, cum se șibă. Ucigași, da. Pentru că asta ei și fac. Dar din Moldova nu te temi? De ce să mă tem în Moldova? Că acolo... Că acolo să încep foarte mă tem. Eu acum în Odessa e foarte greu și noi, războiul nu s-a terminat. Eu știu că asta e foarte greu să te gândești la asta fiecare zi. Oamenii s-au obosit tăți, și în Ucraina, și în Europa, și în Moldova. Și oamenii vor să trăiască, ei nu vor să se gândească la război, la armă, la la DSU, ei nu vor, dar asta e. Asta avem. Și să înțeleg că toată armata Ucrainei te știe pe tine personal, da? Nu știu toată sau nu toată. Eu am văzut un moment foarte emoțional la concertul tău anterior când un copil a transmis medalia lui tata, ți-o transmis? Asta nu era medalia, asta era medalia copilul, dar el a transmis că tata era la război și eu am transmis salutări la tatei. Și tu ești un fel de cumva omul din mijloc care comunică cu societatea, traduce mesajele societății către soldații ucraineni și invers? Eu просто sunt artist, slash, nu știu, influencer și acum în Ucraina, de exemplu, dacă ești artist, nu poți să n-ai poziție, înțelegi? Nu poți să nu susții, pentru că, cum să spun, ești cu părinții vorbit și eu îi spun, dacă eu nu o să susțin ZSU, nu o să adunăm bani pentru dronuri, pur și simplu șahedul ăsta o să mă zăp. Dar așa, eu strâng banii ca să mă apăr, просто să mă apăr.
Și noi tăți strângem. Și dacă noi tăți o să credem că gata, noi asta nu ajută, știi? Gata, ei o să ne... Deci este că e disrespectful Noi pierdem, acum aici. noi pierdem. Să noi poziție e disrespectful, da? Asta e, nu e disrespect, asta e cringe. Da, și da cum fără poziție? Și crezi tu? Nu, asta dacă tu n-ai poziție, dacă ești neutralni, asta все, asta e, Da? ești cu dânsul. Dar sigur, dar păi cum? Aici fiecare are sau tată, sau frate, sau fiu, sau mamă, sau soră, are care este la război, care deja a pierdut, sau prietenul, care este, nu cum, a murit, Fost ucis, a da? fost ucis, de exemplu, da. Și fiecare simte durerea asta напрямую. Nu așa a auzit undeva, asta nu sunt noutăți, nu e televizor, asta fiecare simte asta напрямую, înțelegi? Asta era взрывная волна și era acolo, în partea asta. De exemplu, vezi, asta e cum... După clădirea astea? După clădirea asta, da, era. Da? Puțin mai departe. Și asta era взрывная волна. Dar взрывная волна, asta e... Asta e tipa, nu... Iată, de exemplu, hai să vă arăt, de exemplu. Hai să vedem. Iată, asta e ușa mea. Vezi? De intrare. Aici era sticlă, sau cum, stick? Da, sticlă. Sticlă era aici. Adică Dar era cum- ca la oameni bogați. Da, era ca la oameni normali, da. Dar acum asta e fanieră. Iată. Asta e fanieră și Asta de la fanieră lovitură de acolo? A? De la lovitură de acolo? Da, da. Și aici încă e normal, acolo e вообще p***ți, oamenii n-au și acasă. De exemplu, la mine numai sticlă a rămas, Da. De dar la geamul s-a deschis, eu eram culcat. Și... Tu erai culcat în casă când ieșeau chicat o rachetă? Da, eu n-am știut, просто n-am auzit alarma, da, trevoga, n-am auzit-o. Și eram culcat și взрывная волна, cum, vezi, что вхнула, cum se spune. M-a împins. M-au împins de la pat, înțelegi? Și s-a deschis și eu am făcut chiar, am făcut geamuri, hai ne ducem. Acum Dar lumina tot este, da? Este lumină. Ne-a mers. Ne-a mers să avem lumină. Dacă acum stinge lumină, rămânem în lift, pe-album. Dar la complexul nostru locativ, tătei придумано. Și, de exemplu, eu odată am cum застряг, cum se șibă. Am rămas aici în lift, dar el te aduce până la... De exemplu, mă застрягă tot. Și el te aduce până la... Da, el te aduce și... Să ne leacă memorie în Da. da? Dacă noi rășim în sovietski, tu rămâi acolo și trebuie să aștepți dispatcherul, înțelegi? Asta dacă nu nimerește la tine în casă. Uite, poți să înțelegi unde e moldovanul după covră. Unde trăiești. Am luat din sat. Iată, asta e jaluziu care era. Iată, jaluziul ăsta. Așa? El a rupt tete, de exemplu. Acum ea e închisă. Vezi? Asta e sled, cum se numește. Da, urmă. Urma. Tipa a bucnit așa și s-a deschis tot și a format setcă, a format jaluziu, dar a rămas. Sticla, de exemplu, la mine a rămas. Dar tot am chemat omul care a venit cu... Tu nu poți să... Tot chemi oameni. Asta de eu nu personal. pot. Nu, am în vedere că nu a lucrat chiar aparatul ăsta, tehnica n-a lucrat. Și acolo tot n-a lucrat la balcon. Dar la mine e încă normal, prost m-am speriat foarte tare. Da, drăguț la tine. Mulțumesc. Da, nu-i strâns, dar... Da, eu asta înțeleg. Așa, asta вообще crută. Des să vă aprind. Mi-au codonat la ziua de naștere. Oh my god. Și când iese lumină, când o... Și plastince? Nu multe am Lana Del Rey. Eu știu și să dăruiesc de naște. Da, plastinca asta вообще top. Eu am un prieten care le colecționează, dacă nu le are vreo 80. M-a aprins. Scură. I-am luat câteva, mai mult Nirvana și... Asta și? Asta Lana Del Rey. Короче, dar eu cu lumină вообще nu stau. Eu stau... Eu stau așa și cu lumânări. Am de lumânări. Iată. Lumânări. Asta așa de personal. Da. Asta tot ne-au codonat în tur, știi? Cadouri, tot asta. Să beți ceai? Nu cred. Cred că nu. Te și să te deranjăm. Da, eu am ceai, dacă ceva. Și asta ești tu? M-a desenat un ciuvac. Asta e de la fan cadou? Da. Ты зачем сирена?
Da, Ce, încep ai sirene, eu mă furit? duc aici, dorm. În vană. În varnă? Da, dar eu nu știu și cu vană. Stai, nu filmează, să o văd. Aici stau culcat, de exemplu. Și tu crezi, ai și safe, tipă? Asta se numește правило двух стен. Правило... La doi pereți. Doi pereți. De exemplu, dacă atunci când eram culcat era să fiu aici, Da. nu era să... A venit ștucăturcă peste mine, știi, tot asta. Și de exemplu, dacă se strica sticla, era să meargă spre În mine. față, da. Da, în față. Trebuie să ai doi pereți între... Trebuie să ai doi pereți. O pereți și încă una... Asta e regula. După asta e etajul 3? Asta e 5. Mai pe scurt, de drone ți salvează, de rachete. Da, dacă vine rachetă în casă, nimic nu ți salvează. Asta e chiar Tu, pravila. tipă, tu stai așa și tu te ascunzi așa și aștepți să te... Adică sculc pe noapte. Scuz, dorm, da, dar eu am Nu, matras. dar sculcă pe noapte? Tu trebuie să dormi pe noapte știind când tine poți da racheta? Da, noi așa dormim. Tu nu stai și nu mergi. Da, avem un shelter, avem aici școală, dar tu prechini acum e iarnă, trebuie să te duci în shelter, trebuie să, undeva un minut trebuie să merg. Înțelegi ce mă interesează? Ia că asta mă interesează. Tu te-ai deprins așa de tare cu asta? Da. Că zboară Toți racheta oamenii- și poți să dormi liber ca aici, Da, gen să nu te duci acolo? Da. Asta e viața noastră. Iată, am un matras așa. A, și tu îl pui aici, da? Da, el e раскладной. Uite, iată, el e раскладной. Și poți să dormi, poți să te culci. Короче, când ați și... dar nu, pentru și. Da, serios, poți să te culci să vezi, da. El e cum, e comod. Da, ca în De Japonia. exemplu, Alexandru, el doarme pe așa ceva. Скажи? Da. El a recomandat, șcam. pentru schinare asta e deja recomandat. Скажи? Eu dorm ca în hernie. Tu ai probleme, dar pentru schinare asta... Dar el doarme că Nu, bombardează asta nu- casele. Asta e moale. Asta e încă moale, da. Asta e moale. Trebuie pe podea. Asta e pentru Dar camp, unde în короче. spate e dat. Eu... Bă, eu nu știu. Dar părinții trebuie și spun cu asta tot. Kстати, pentru părinți nu arătați videosul ăsta. Ei cum... Retrăiesc, конечно. По-любому. Please use evacuation stairs to the underground parking area located on the -first floor. E că așa sună la 12 noapte sirena. A fost o sirenă. E ложная, nu? Nu e ложно. Nu e ложная? Simplu nu zboară nimic, dar e ceva... Și că stai așa și te gândești. Când și ложная și când și ложная. Și cum вообще oamenii pe bune s-au deprins cu tot asta? Adică, Da, jumătate хотел să coborâi. băi, eu nu înțeleg. Tu și înțelegi că odată te-o sculat și e ложная, a doua oară și a treia oară tu n-ai vrei să te scoli. Scurt, a coborât jos până în acolo, cum ai spus că se numește? Shelter. Shelter, da? 4 oameni, ne-am întors înapoi, s-a anunțat că tot e terminat, că asta a fost, gata, atacul s-a terminat, s-a desființat tot. Și-a durat cât, vreo 20 de minute, 25? Și acum e ora fără 10-1. Și că asta și ne gândim, să ne ducem să ne culcăm sau să toată noaptea așa și... Chievul el merge pe parte cumva, așa ne s-a explicat cel puțin, trebuie de verificat amuși pe hartă. Și hotelul care stăm noi, el stă pe Dnepr, la râu. Și iasă când se atacă rachetele, apele zboară deasupra râului și pe partea cealaltă de Kiev se duc. Și în mod ideal, ele trebuie zboare deasupra noastră în Coloiană.
dar indiz n-ai. Nu știu. Dar amplasarea e safe, cel puțin. Așa a fost gândit, așa a ales locația ca să n-aibă interes să lovească încoace. Dar blin, ei lovesc și peste tot, așa că asta tot așa cum să credem în probabilitățile de moarte. Eu citem acum probabilitățile că 0,008 probabil procente, probabilitatea să mori de la rachete. Nu știu ce mă încălzește mine cifra asta. Ia uitați-vă, e ora fără 10-9. Noi am aflat de așa o tradiție interesantă, precum că fix la ora 9, în fiecare zi, aici în centrul Kievului, toate mașinile se opresc și fac o minută de reculegere pentru Maidan. Dacă n-ați înțeles, noi suntem fix în centru și în spatele e Maidanul. Hai să prindem niște cadre și să vedem cum asta se întâmplă. Eu sunt tare curios, asta e fiecare zi, la 9 dimineața fix, toate mașinile se opresc, oamenii ies din mașini și stau un minut și își amintesc. Adică fac un fel de gestul ăsta de minută molcenie în rus, îi spunem. Hai să vedem. Uitați-vă cum se întâmplă. Fix la ora 9 dimineața, mașinile se opresc și un minut de reculegere pentru cazul Maidan. Eu îmi imaginam asta că să fie mai haotic cumva să oprească, dar în esență a venit poliția în stradă, a oprit totul și un minut de reculegere. S-a pornit. Dacă se privești din punct de vedere a omului, e foarte dureros, nu încape în cap tot asta. Dar dacă se privești din punct de vedere societății, se întâmplă lucruri foarte transformație și spre ceva, spre independență, spre putere. Ucraina e mult mai puternică decât, nu știu, 10 ani în urmă. Spune unde suntem. Acolo. Noi suntem, uite, da, eu spun. Da, spune tu. Noi suntem pe gheață, mai scurt. Pe Dnipro. Asta e râul Dnipro. Nu știu, deși a spus regizorul că e mai dramatic asta. Nu, dar mi-mi place cum asta, arată. Da, arată unde și vedem noi. Asta e prea cumva Am venit la pescuit. motivațional. Să spunem, da. Să spunem așa. Dar poate găsim vreun fan de-a tău aici. Da, nu trebuie, nu. Nu? El spune pește. Nu trebuie. Uite, știi ce mă interesa? Există vreun detaliu mic care te ajută pe tine să-ți explici, să-ți trăiești aici, în general? Vreun mărunțăș, cumva? Cum tu îți explici? Eu cred că asta eu nu pot altfel, știi? Eu nu o să pot să trăiesc undeva, nu știu, în Europa, chiar în Moldova este greu, dar eu vin în fiecare lună, nu știu, eu sunt în Moldova. Dar de ce tu ți-e greu în Moldova? Pentru că aici e alt deja context. Eu sunt foarte adânc aici, cu capul, cu mentalitatea. Eu sunt în lupta mea personală, înțelegi? Și eu nu pot să pierd, eu vreau să... Nu cum, pentru mine, când se va termina războiul și când pe, cum se spune, umowă, справедливі умови, cum o să fie în... Condiții... Umove sunt condiții. Da, condiții. Da? Și справедливі. Corecte, aș spune eu, sau... Și
condițiile să fiu așa ca să convină ucrainenilor și oamenii care trăiesc aici, înțelegi? Da. Nu prost să dăm pe teritoriu și să vină iar peste câțiva ani, știi? Pe condiții normale pentru oameni care trăiesc în Ucraina și victoria înseamnă că Să fie înțelesă Ucraina. să fie înțeles Ucraina și să nu se repete războiul. Asta înseamnă victorie. Vorba chiar nu e numai despre teritorii sau despre oameni. Asta înseamnă să se termină războiul fără să se înceapă încă o dată peste câțiva ani, înțelegi? Pe teritoria asta. Da, și înțeleg. anume pentru asta acum lupte Ucraina, eu cred că. Dar tu crezi că e posibil, general, împrietenire înapoi a ucrainenilor e să mai poată trata Rusia Nu, aproape sau eu nu? cred că nu. Cum? Cred că sunt condiții, de exemplu, trebuie reparații, da? Reparații, așa să fie reparații. Da. Am spus să construiască tot ce și-a distrus. Da? Să construiască, ei trebuie să schimbă Vlada, cum se și Vlada. Conducere să schimbă. Dar ei trebuie foarte mult să fac, dar la asta даже nu mă gândesc. Dar pe asta 10 de ani. Asta chiar și poate mai mult. Dar la asta даже nu mă gândesc. Nu mă gândesc la ei, dacă sincer, la ei. Mă gândesc la noi și la puterea noastră internă, înțelegi? Știi și de crută, вообще, eu nu știu, eu e că am murașchi pe tel. Nu știu cum murașcă, nu pot să... Pielea găină, da. Pielea de găină, da, spune. Când înțeleg că un moldovan, Ucraina, reprezintă cumva luptă pentru dânsi asta. Pentru mine asta e luptă personală. Că, de exemplu, eu am venit în Ucraina și am început să cânt, să fac umor. Și rușii cumva m-au alungat. Nu, tu nu o să fii aici. Tu nu o să-ți continui drumul tău. Știi? Nu o să fie așa, nu. Și pentru mine asta e luptă personală pentru că, deși eu nu o să continui, deși eu am ales țara, așa s-a întâmplat. Fiecare știe în viața lui și alege țara lui. Așa s-a întâmplat că eu aici a fost drumul meu. Dar eu am văzut la am concert rămas fetele tare să lipesc de tine. Asta deja e altă parte. Nu, adică că tu placi tare mult ucrainenilor. Eu la asta mă refer. Da, asta deja e partea muzicii și cum eu fac muzica asta nu e partea din alegerea mea. Știi și trist. Nu, asta e strict personal observație. Că eu am fost la concertele de ale tale și în Chișinău și în Kiev și în Kiev, în Ucraina și în alte orașe, da? Adică ucrainenii te acceptă pe tine mult mai aproape cumva. Am în vedere că la noi cumva moldovenii parcă au așteptări tare mari. Nu, eu cred că eu prost n-am construit nimic în Moldova. Eu nu eu și n-am cânt și în Moldova. În Moldova noi am făcut Exact, tău galben îl știi tot. Îl știi, dar asta în Ucraina a fost totuși. Asta nu era în Moldova. Dar și în Moldova eu am construit noi cu Vlad, cu băieții, am făcut stand-up-ovka. Dar în stand-up-ovka toți ne știu și tot e bine. Dacă, de exemplu, Chișinău Arena veniți 5 aprilie. Te invit și pe tine. Așa bună seara să și în Chișinău Arena. Și la așa bună seara la arena tot e foarte crută. Oamenii, eu am în vedere că acolo eu sunt puțin în spate, da, la lucru, la stand-up-ovka și n-am construit, e corect cuvântul вообще? Da. N-am construit, nu știu, brandul meu sau Ivan, eu sunt așa în Moldova, ca Satoshi, de exemplu. Wow, Satoshi în Moldova e top și acum și el chiar a lucrat mult pentru asta. Eu am lucrat aici, concret. Și am ales aici să fiu. Eu n-am lucrat. Nu, tu ai lucrat tot în Moldova și tu ai nume în Moldova, înțelegi? Dar există vreun lucru... Asta e răspunsul la ce întreba de și în Moldova așa. Hăcea, mi se pare că în Moldova oamenii când mă întâlnesc, tipa... Nu, eu poate asta și e distorsiune cumva, asta e strict percepția mea, poate eu tot greșesc. Nu, ei nu mă știu așa ca cum îl știu pe Satoshi sau pe Emelian Crețu, eu n-am așa popularitate, înțelegi, în Moldova. Dar cine mă știe, cum? Salută, faci poză din stand-up-ovka, poate din Liga Smeha, știi? Nu din cântici, cred că nu din cântici. Dar cânticile sturbate să fie... Ți-a plăcut cântici? Da. Vreau, eu foarte, acum și scopul meu pe anul este să fac un cântic Una любила техно.
Să fac un cântec vreau ucrainean și în română și în ucraineană într-un cântec vreau. Asta să fie scopul meu pe anul ăsta. Vreau să fac un feat cu cineva din moldoveni, dar iată, zdop și zdop, nu ne-au răspuns, nu vor. Cred că nu. Zdop și zdop, m-am gândit, Dan Balan, cred că tot nu o Tu să dacă vrea. faci un feat cu Dan Balan, asta și... Dar el, apropo, a fost în Ucraina. El e foarte renumit aici. El e cel mai renumit moldovan. El și Sofia Rătaru. Cei mai renumiți, ne, реально, cei mai renumiți moldoveni în Ucraina. Pur și Asta. simplu el s-a dus când s-a început războiul, cred că. El a venit de câteva ori, dar nu știu unde trăiește el. Poate tu știi, Cine? Dan Balan. Nu, eu să Scrieți în comentarii unde trăiește Dan Balan. Mă interesează încă un lucru, dacă revenim la viața din Kiev. Este vreun lucru care te-ai săturat absolut de-a nu mai poți, adică nu-l poți răbda? În general, și te-a săturat pe tine foarte mult în toată... Te-a obosit mai degrabă, nu te-a săturat. M-a obosit. Mhm. Da, cum securitatea, da? Că nu e securitate. Asta totuși obosește. Asta foarte obosește. Nu cum, nu poți să te simți liber. Nu, iată, voi sunteți în Kiev, parcă tot e normal. Nu parcă, știi? Dar senzația asta durează nu mult, știi? Iată, de exemplu, o săptămână normal și duminică se începe să bombardează. Mhm. Foarte tare. Și gata, tu te-ai relaxat deja, te gândești că, iată, pot să lucrez, pot să-mi fac plan. Că cel mai mult asta că nu poți să faci plan. Iată, eu am amânat acum 3 concerte din cauza că este ireal să faci în orașele cele, din cauza că a fost bombardament, din cauza că nu-i căldură, ceva nu-i, căroci, nu pot să fac, condiții nu. Noi ieri, de exemplu, când a sunat, a fost sirena, noi ne-am strâns, a ieșit și când colo a anulat sirena. Și tu știi așa o senzație că, băi, pericol, trebuie să te ascunzi, Da. dar pe de altă parte nu-i pericol. Știi de ce? Pentru că, de exemplu, eu am auzit pericolul ăsta și chiar lângă mine am văzut chiar cum focul este. Și de acum eu am trigger. Eu dacă auz sirenă, pentru mine asta e ceva, nu-i prost sunet, înțelegi? Nu-i glumă, da? Nu-i sunet. Pentru voi asta, eu cred că încă e prost sunet, fără, voi n-ați auzit după sunetul ăsta, când o să-l auziți, gata, asta se schimbă imaginea puțin altfel, reacționează. Nu, eu așa cred. Și mulți oameni deja știu ce se întâmplă după alarmă. Ei înțeleg că acum va fi sau șachet sau rachetă și clar că șansa că o să nimerești chiar în casa ta nu e mare, dar este. Înțelegi? Noi ieri ne uitam că statistic vorbim de 0,3 și 0,8%, corect? 0,008. Ia uite, Că o să vină în casa ta? ca să mor de la rachetă. Ca să mori de la rachetă. Dar eu stau și mă gândesc, dar cu ce mă ajută cifrele astea? Adică, nu, gen, dacă ele nimeresc pastaian peste tot, ele pot să nimerească unde vrei, efectiv. Și asta nu... Nu, ascolă că este cum se zice ascolă, nu știu, bucată de rachetă poate să nimerească. Asta mulți. Vezi cum noi avem cuvinte rusești? E că eu stau și mă gândesc cum discut și înțeleg că la mine vocabularul totuși e influențat din... Păi asta e normal, cultură. eu cred că asta e foarte normal pentru că noi, suntem de 100 de ani rusificați, trăim în societatea asta. Eu вообще n-am nimic împotriva limbii ruse. Eu cred că problema în oamenii care vorbesc limba asta, rușii, care bombardează și sunt agresori. Și este o asociație, vrei, nu vrei, am trigger și asociație. Gata. Asta e tot, înțelegi? Da, înțeleg. Și asta e tot, dar și că noi avem rusisme, că noi vorbim câteodată, asta nu e nimic rău, înseamnă că limba este vie. Eu tot când vorbesc, acum eu în majoritate vorbesc în ucraineană, cel mai mult vorbesc și este foarte ușor, dar tot am rusisme, se numește surjic. Când în română, nu știu cum, curștură poate, da, nu? e curștură, Ceva, da. E o combinație din două limbi, nu? Da, la noi asta e foarte popular. Cel mai ambasador asta e Valera Levski la asta, știi? Valera? El are foarte multe rusisme și la noi, eu am vorbit cu un filolog, că asta se numește că limba asta ea e vie, e pravильно? Da, e să modifică, e să cumva să construiești. Tu la asta te referi că e vie, da? Da. De exemplu, că românii nu ne înțeleg, chiar în România, că noi vorbim așa, asta e, cred că, normal. Eu special nu traduc cu subtitrări,
că ei se interesează de asta. Bun, cum? hai înapoi Da, mergem, ideea. că de-am e frig, nu? Da, e foarte frig. Iesă că, în esență, dacă tu ești gata să trăiești în așa condiții până la final de viață, înseamnă că tu ești gata, tu cumva te-ai smerit cu asta? Adică Am acceptat. Cum? Am acceptat că o să trăiesc. Asta nu înseamnă că eu o să trăiesc în condițiile războiului. Da. Asta înseamnă că eu o să trăiesc în luptă toată viața. Ca și fiecare om. Fiecare om trăiește în luptă, are lupta sa, înțelegi? Da. Și lupta mea e, cred, puțin mai grea, că ea este în condiții războiul, dar eu tot am fiecare zi alegere, înțelegi? Să stau aici sau să mă duc și să fac, să plâng, să continu, să ajut, să nu ajut, înțelegi? Și asta e ceea ce am acceptat. Am început să povestesc despre al doilea război mondial, că acolo erau oameni care foarte tare așteptau că, de exemplu, iată, acum, la anul nou, se termină războiul, știi? Aha. Pentru că cineva a spus pe televizor, gata, perigăvor, ceva a vorbit cu Hitler, tot normal, și nu s-a terminat războiul. Și oamenii așa, tip, au făcut cum, sau n-au putut să aștepte, înțelegi? Dar erau oameni care n-au așteptat să termine războiul. Prost au trăit în condiții care erau și nimic nu așteptau. Și lor le era mai ușor. Iată, eu sunt mai aproape de filozofia asta. Victor Frankl este în Căutarea sensului vieții, care scrie... Asta el a spus? Sau... Nu, el descrie cum a stat într-un conцлагер. Iată, eu Da, despre asta am vrut să spun, prost n-am știut cum mai concret să povestesc despre asta. Da. Dar înțelegi, da? Despre ce am Asta e vedea. filozofie întreagă, el e psihoterapeut și el, da. Asta e filozofie care pe mine, de exemplu, mă ajută. Că eu, speranță eu o am și eu cred dar eu nu accept că iată, mâine se termin. Nu, eu trăiesc în condiții care aveam noi. Nu, asta e ok. Eu cred că asta, eu își spun, asta e luptă внутренняя, cum se zice, interioară. Și tu o ai, și fiecare dintre noi o are. Și nu înseamnă că la mine ea este mai grea sau la tine mai grea. Nu. Noi fiecare avem aceeași luptă. Eu te ascult pe tine și eu înțeleg că eu încă nici n-am făcut Nu. discuția asta. Eu serios îți spun asta. Nu. Uite, Ivan, să alegi conștient să stai aici, când poți stai și în Chișinău, după mine asta e un act de curaj care... Eu înțeleg de ce tu asta faci. Eu înțeleg că tu altfel nu poți. Asta e calea eroului. Da. Hero journey. Da, ne, asta așa nu calea eroului. Ne, eu asta fac pentru că așa s-a întâmplat în viața mea. Cum? Eu n-am știut cum altfel să fac. Pentru mine asta e ok, nu știu. Dar eu și mă întorc în Chișinău, avem stand-up cu băieți, eu mă văd cu părinții, mă văd și pentru mine asta e foarte important să fiu în Moldova, pentru că, știi, sunt oameni care se duc, nu știu, sau în România sau undeva, gata, Moldova asta, pentru mine Moldova e foarte importantă. Dacă eu o să n-am casă, de exemplu, în Stoianov, dacă pentru mine asta și mă ține, înțelegi? Eu mă țin pentru că am, nu știu, prieteni, băieți din stand-up, că am părinții, frați și asta foarte pe mine mă ține. Sunteți mult, dar părinții și spun, haide să te încheiem cu asta. Și spun părinții tăi? Pentru că eu cred Hai că să nu încheiem cu asta. ai mei nu m-ar lăsa în pace. Dar eu cred că ei mă susțin și sigur că ei retrăiesc pentru mine, dar ei mă susțin în alegerea mea. Și eu povestesc ce se întâmplă, vorbesc cu dânsi pe tema asta. Cred că ei fiecare zi cred că retrăiesc, dar eu mă simt foarte bine. Eu cred că în război, în haos, mă simt mai bine decât mă simțeam, nu știu, 20 de ani când se părea că tot e normal, știi? Așa numai artiștii gândesc. Nu numai artiști. Nu, eu cred că asta și concediat sau cum este? Concediat e o dat afară. Nu, concediat. Spivpalo.
Coincis. Coincis, хорош. Asta și coincis cu vârsta mea, că eu sunt deja matur și mult am experiență și mult am ajuns la vârstă când sunt mai conștient decât eram atunci. Dar și transformarea este foarte mare în Moldova și în Ucraina. Noi mergem spre independență. Avem foarte mult de să luptăm și în Moldova și în Ucraina, dar asta ne așteaptă. Dacă vrem să fim independenți, dacă vrem să fim puternici, eu cred că trebuie să alegem calea. Da? Tu tot așa crezi? Eu nu pot decât prost să mă închin în fața ta. Adică Dar asta este de respectat și de inspirat. Asta tăiem. Pe mine mă inspiră. Ți inspiră, точно? Da. Eu te ascult pe tine și înțeleg că eu așa de puțin am făcut. Eu cred că tu, eu sper că tu după ce că ai fost în Kiev, o să ai, tu te-ai gândit, să ții minte despre cine schem la podcast. Da. Și nu schem pe cineva neutral, niște. Eu am în vedere de tipuri tipa Vlah, Vlah pentru mine. Am înțeles. Da? Dar și am mâncat-o la roast pentru asta. Hai. Nie, dar tu știi de ce, da? Da, știu. Просто pentru mine ea este clar pro-rus și clar și ea are și ea se gândește. Pentru ea asta e foarte clar și nu înțeleg uneori. Короче, noi toți luptăm pentru un scop. Să fim independenți pentru cultura noastră și așa mai departe. Dar rușii au scopul lor. Tu alegi sau să și cu dânsi sau să și cu noi, da? Я Майна Валеніс, українська співачка. Я більш ніж 30 країн об'їздила з концертами. Тобто я маю такий, можна сказати, світовий досвід співочий. Тому з роками це була моя якась така потреба відкрити простір, де можуть вчитись діти, дорослі, зірки, шоу-бізнес і просто звичайні люди, які хочуть не утримувати в собі ці емоції, ще навіть до війни. Да? Для мене дуже важливо було допомагати, да? людям через музику, через голос. Таким чином ми проявляємось в цей світ. І от я саме допомагаю не просто співати, а більш глибинно, да, всі свої емоції не тримати всередині і випускати їх в світ через голос. Таким чином. Я год думаю, як заспівати, і мені це так стидно взагалі. Ось. І от над цими всіми моментами ми працюємо, щоб люди могли бути просто вільними, проявленими, щоб не було жодних якихось там стриманих, да? Нас же з дитинства, в принципі, в ці часи ще затискали в цьому. Да. І були такі установки, типу, бути тихіше, не виділятись. І саме тому зараз великий попит на це. І коли такий стрес, коли таке ми всі переживаємо, це прям дуже необхідно людям. 30 країн – це великий Це опит. дуже багато, да. Я навіть тільки в Китаї більш ніж 40 місць. То ми повинні зняти окремий подкаст з вами. Так, можна. Про цей експірієнс. Так. Але зараз я багато уваги приділяю сім'ї, багато уваги приділяю розвитку школи. Це не просто в наші часи. Так, а в контексті війни це що означає взагалі? Ну, взагалі я не можу поняти.
як люди вибирають тут жити взагалі. Серйозно. Тому що Да. це вибір. Дуже багато людей так каже. І я, будучи людиною, скажімо, європейською, да, світовою, і в мене завжди були і гастролі, і поїздки, контракти в різних країнах, я все одно верталась додому, тому що тут мої люди, тому що тут мій улюблений Київ. Для мене це як цінність, як потреба внутрішня. А зараз, на початку війни, я виїжджала в Німеччину, я була рік там, але паралельно ми робили багато дуже благодійних турів і збирали гроші на допомогу Збройним силам. І я повернулась, тому що я не змогла стаціонарно жити в Києві, тому що я не змогла просто. Мені Чому? емоційно, ти як не можеш розслабитись. Ти не вдома. Я все робила, я співала, я викладала, я підтягнула англійську, я викладала німцям англійською. В мене пішла вже там, я дуже багато співала і в Іспанії, і в Швейцарії, і в Португалії. Дуже таке активне життя було. Але ця всередині прям дирка, вона не давала жити. І коли я просто приїхала до друзів на якийсь час і побачила, як тут живуть люди з дітьми. Так, тривоги, так, таких обстрілів, як зараз, тоді не було в 23-му. Але я побачила, що люди живуть. І я просто поїхала, зібрала в машину всі речі, студію звукозапису, фортепіано, все, що в мене було. І кажу, чус, дякую. І все. І повернулась. І чесно, я ще жодного разу не пожалкувала про це. Так тяжко, але... Не страшно? Що таке страшно? Ми ж свідомо це обираємо тут бути, так? Звичайно, страшно. Страшно, я вагітна. Дуже страшно. Поздравляю. Дуже дякую. Але ж свідомо ти це обираєш. І я вірю, що все буде добре, все пройде. Людям з дітками дуже тяжко, коли особливо зараз немає електрики, і ти хочеш спуститись в укриття, і тобі треба там 16-го чи з 25-го поверху з дітьми біжати, в укриття. Так можна не успіти взагалі. Я думаю, що люди про це не думають. А про що думають люди? Коли Спать такі... хочуть вночі, щоб було тепло, щоб було освітлення. Про рідних думають. Я не можу сказати про це суспільство, можу сказати про нашу сім'ю, про себе. Я стараюсь не думати про жахливі речі. Просто не думати. Я захищаю себе, захищаю свою психіку таким чином. Ми багато ночей провели в паркінгу, дуже багато. Але набагато краще, наприклад, вдома, нікуди не йти, для себе, для здоров'я свого. Тому що коли я бачу там на паркінгах на бетоні просто лежать там дітки, лежать люди, це, я не уявляю, як наступні дні після таких ночей жити. Жити, функціонувати, працювати і так далі. Тобто... Тобі не страшно, допустимо, за твою дитину? Мені взагалі зараз я прибираю це поняття страху. Інакше нема чого тут робити. Я намагаюся созидати, я намагаюся робити щось корисне для нашої сім'ї, для суспільства, для дітей, для школи, для дорослих людей. І за собою вести. Оце дуже важливо. Людям зараз потрібна опора. Якась опора така, може, стара, довоєнна. От в мене дуже багато людей, які в мене займаються там вже 10 років, 8 років. І їм ця маїна дуже потрібна, тому що я є опорою для них, внутрішньою опорою. Також в мене велика онлайн-діяльність, в мене є учні з США, Ізраїль, Японія, тобто по всьому світу. І зараз в такий час, коли багато українців виїхало, це теж як опція до саме цієї внутрішньої опори, яку в мені, як навіть через онлайн, люди знаходять. Це дуже-дуже важливо. Через онлайн підтримку? Онлайн-заняття. Ні, це повноцінні онлайн-заняття вокалом. Є певні умови, але це дуже-дуже корисно і працює. Так. А в тебе відки істочник, сила? Звідки в мене енергія? Да. Я... Жити тут? Вона є. Слава Богу, є.
Набагато менше, якщо бути чесною, ніж раніше, але вона є. Нікуди вона. Це внутрішня така сила, внутрішня теж моя опора і місія. Ну, для чого я в цьому світі. І навіть через такі складні умови, і навіть через таке все жахіття, яке зараз відбувається, я потрібна. В чому секрет? Цьому... В чому секрет? Нема Як в тебе виходить вибирати добро, коли вокруг багато болю? Ну, це, напевно, залежить від людини. Що вона несе в собі. Це і до війни було. Просто до війни я така була набагато енергійніша, якщо про енергію, набагато активніша. Відіймає ресурс, дуже відіймає. Тобто, що не досипаємо, все це навкруги. Просто, щоб робити свою роботу, ще є купа нюансів, які треба зробити. Але просто Генератор там завести. Завести генератор, він не працює, розібратися з чатом GPT, чого ж він не працює, як ту заслонку туди-сюди пофігачити, щоб воно працювало. Да? Але я не можу морозити дітей, да? І не можу зупинити. Це буде з мого боку, як... Ти можеш забратися від цього? Можеш уїхати відсюди? Можу, але я тут потрібна. Я так відчуваю. А що, по-твоєму, молдавані не розуміють про Україну? Що вони повинні знати? Що ти замітила? Ти ж їжджала в Молдову, вірно? Але я дуже мало спілкувалася з з людьми. Я не знаю, що думають насправді. Що повинні знати, що ми дуже любимо свою землю, ми дуже любимо свою Україну і що, бачите, боремося за цінності, за те, щоб не бути під кимось, а бути самобутньою державою. І в нас дуже багато є якихось таких от цінних речей. Культура. Я не можу. Це взагалі восхищення. Серйозно. І діткам. Дуже-дуже важливо, щоб ми це прививали діткам. Тому що нове покоління, яке зростає вже на цьому всьому, вони цю цінність в собі несуть. Це видно. Вони свідоміші. Мені аж стидно. Я народилась, до речі, в Ялті. І це зараз окупована територія, це Крим. Ага. І, в принципі, я можу сказати, що в мене коріння, нікого таких глибоких українців нема. Це мій свідомий вибір бути тут, в Києві, і спілкуватись з державною, і нести в собі українську саме культуру. Я теж вивчу українську. Це дуже класно. Мінімум хоча б щось. Ні, я не знаю, я без слов лишаю. Я до сих пор не розумію, як можна вибирати жити. Тобто це які сили нужны взагалі, яке розуміння? Ми сіли, ми поговорили. Це наш такий свідомий вибір, да, і мого чоловіка бути тут. Хоча, звичайно, що він може бути де завгодно, да? Але це вибір бути тут, не дивлячись на усі ці обставини. Так це вибір великим ризиком, тобто ризиком свого життя. Звичайно, так. І в такі часи люба справа дуже тяжко йде. І так, перед робочим днем теж люди йдуть, той генератор, і тоді вже. Але ми віримо, що буде краще. І дуже скоро. Хватає сил на віру ще? Це, напевно, і те, що веде вперед. Я так маю на це надію. Але от що я хочу відмітити в усіх нас, серед мого оточення нема людей, які жалкуються. Нема сенсу в цьому тоді. Навіщо ти тут, якщо ти жалкуєшся? Звичайно, там в трец, в інтернеті ми можемо читати все це. Нема тепла, нема води і так далі. Але ми зустрічаємось навіть після дуже жорсткого обстрілу зранку і говоримо про роботу, про дітей, про то, але не про війну. І це не тому, що ми якось
не сприймаємо. Мгм. Ми просто захищаємо так наші психіки, я так думаю. Ну, це треба у людей запитувати. Але думаю, що війна я... як рутина виходить. М, Розумієте, це дуже така делікатна штука, тому що в моєму оточенні і в моїй сім'ї нема людей, які воюють. Мгм. І я, скажімо так, в тилі, да, можу сказати, що в захисті, але скільки сімей, які втратили своїх коханих, любимих людей, скільки в нас, до речі, займалися по УБД люди на кріслах колесних, без кінцівок, але вони продовжують своє життя, вони займаються з нами в залі. Ми з ними «Привіт, ти такий молодець!» Без ноги, так. Але займається. І це, знаєте, надихає. Ну, от якось це ти повністю переосмислюєш життя, сенс життя після такого. Ти повністю, от ви кажете, звідки сили. А ти просто дивишся, що поруч з тобою в залі на сусідньому тренажері займається людина от, особлива. Ми не називаємо їх там інвалідами чи щось таке. Та я думаю, ви надихаєте весь мір. Так, ну, німці, наприклад, от, з якими я спілкуюсь, вони теж мені задають це питання, ну, Маріна, чому? Ти ж можеш бути всюди, співати всюди, викладати всюди, є інструменти, чому? От я кажу, тому. Я не знаю, може ми колись, ні, я не думаю, що ми пожалкуємо, але, ну, поки я не пожалкувала жодного разу, що ми тут. Я дуже люблю людей. І вони такі різні, і вони такі цікаві. Так вони ж вбити хочуть. А? Вони ж вбити хочуть. Ні, ці, наші. Ну, я маю на увазі. Так. От тут і не зв'язочка виходить. Тобто я не можу зрозуміти, як ти собі це об'ясняєш. Як залишається це життєлюбство, да? Угу. Ну, Считає по 500 ракет на ніч, ну якби це так собі. так неможливо буде жити. Мені неможливо буде жити так з ненавистю в серці. Тому я його не пускаю в серці ненависті. Я пускаю тільки любов, і я віддаю людям цю любов. І через цей взаємообмін я напитуюсь далі. Тільки так. Ну, в мене не вийде по-іншому. Хтось може, але ж це, розумієте, це путь просто нікуди. Ну, так. Я думаю, вам стрім треба вести. Та мені багато чого треба. Але, да. Дай Бог на все сил. Ні, я про скіл, про те, що якщо починаєш говорити і є що казати, то це стрім. Ні, це залежить від людини, з якою ти спілкуєшся. Я думаю. Ні. Ні? Тобто, якщо я сяду перед зеркалом, да, і буду сама з собою говорити, це Да. буде класно. Сама собі задаєш Ну, запитання. мені дуже подобаються ваші, наприклад, я половину не розумію, але TikTok, ну, те, що я в TikTok бачила, типу, мені виходить прям супер, класно. Експресивний. Ні, це Ну, да. така тематична, ну, типу, я там не розумію нічого, але, да. Та ми просто ссоримося кожен день. Серйозно. Ну как, не ссоримся. Ну, спори такі, да, вічні. Ну, це ж класно, типу, люди реагують Да. на це. Domnul Alexandru Ignat, Spate CEO, nu, domnul, spate Alexandru. spate Alexandru Ignat, CEO la actualul Double Case Ukraine. Corect? Ucraina, da, fondator. Da, deci compania care susține în general filmarea la acest documentar și haideți să ne inițiem un pic în povestea dumneavoastră, Nu, povestea ta. vorbești la tu, da. Da, evident că eu la dumneavoastră nu prea pot. Deci, știi ce mă interesează? Mă interesează că să înțeleg că tu vreo 3 ani ai făcut tare mult navetă prin Kiev, Lvov și prin diferite orașe. Kiev, Lvov, Ucraina, da. Și ai trăit cumva. Când s-a început războiul, am avut oficiu în Harkov, Lvov, Kiev și Odessa. 9 filiale. Da, nu, erau la momentul ăsta la 5. 5, am 5 9. filiale. Da, noi mergem pe strategie că în fiecare oraș câte un oficiu. Voi ați crescut în război. Nu spate spus am crescut, dar oficiul din Harkov l-am mutat în Kiev și am mai deschis încă unul în Kiev, pe urmă unul în Lvov, n-are importanță. Trebuie să salvăm oameni. În general, în companie lucrau
Aproape toți erau directori, erau moldoveni. Așa, Adică un moldovan care era în Harkov când așa. s-au început toate acestea. Eu mă aflam în Lvov. Compania a rezistat, a pus rezistență agresiunii, spunem așa. Iarna cel mai greu, pentru că iarna nu e lumină, de la lumină se trage căldură. E greu de organizat munca, business-ul și tot așa mai departe. Tu vrei să spui că s-au închis multe companii în timpul războiului? În domeniul nostru s-au închis toate. Toate? Da. Au rămas numai una, a voastră. A rămas numai noi, da. Ok. Adică și noi am opus rezistență, era foarte greu. Erau momente când duceau lecția adică de la iPhone cu lanternă. Da, ducem cursuri, în general, internetul, tot absolut scade, ridică și tot așa mai departe. Corect, înțeleg. Da, Noi suntem acum în ne față. aflăm în fața la un oficiu. Avem 3 oficii în Kiev, acum ne aflăm în fața oficiului Double Case Kiev 3. 3, a 3-lea. Haideți să vedem, hai să vedem. Este chiar era oficiul care de la Harkov a fost mutat în Clașă. Așa, ok. Că noi 2 luni am ținut acolo calculatoarele, am ținut mobilierul și pe urmă am decis că războiul nu se termină, hai să-l mutăm la Kiev mai departe de front. Mergem să vedem cum directorul moldovean, să vedeți cum lucrează, să-i dați întrebări, luați un interviu. Haidem, dar la tine, gen, directorii toți sunt moldoveni acum? Nu, acum nu, în general din 7 directori, 5 sunt moldoveni. Și ei trăiesc aici? Da, trăiesc, Familii? locuiesc, familii, se dezvoltă, fac familii. Păi eu nu înțeleg ceva. Eu nu înțeleg cum se poate trăi aici în timp de război. Serios. Te acomodezi, în primul rând te acomodezi, într-al doilea rând te dai cu greutățile. Dar, Are dreptul permanent, adică e oficial angajat pe contract, are dreptul permanent să plece acasă, adică eu întotdeauna mă gândesc la părinți. Fiecare Iată ți părinții, nu spuneau nimic? spun și acum spun. Ce spun? Protejați-te, coboară în subsol, fii atent, te rog frumos. Ai, aș grăi și cu dânsii. Aici, nu? Da, aici într-o. Haidem. Здрасте. Можно? Здравствуйте. Bună ziua. Tu ești din Moldova. Da, din Chișinău. Da. Eu sunt aici ca să aflu un lucru tare interesant. Eu data trecut când am fost să lansăm tokenul, că l-am lansat de aici, dacă se vede, biroul ăsta. Eu am observat un lucru. Eu am observat cum oamenii știu și sunt conștienți că zboară rachete, că toată țara îți bombardează, dar ziua îi vezi pe toți, îi zâmbesc, se distrează, trăiesc, merg cu mașinile și tu ești printre ei. Și la mine a apărut așa o disonanță în cap, mi-a apărut în cap întrebarea cum asta e posibil? Cum își explic oamenii de aici вообще, că trăiesc așa? Tu cum asta îți explici? Că tu ziua lucrezi, dar seara te duci și poți pur și simplu și bombardat. Păi, este o etapă de adaptare, adică prima perioadă când m-am mutat la Kiev, în clase am venit, evident că era mai cu frică. Ca tare care a fost situația, cum am ajuns eu la Kiev? Eu de la început am venit într-un fel așa, cum spun, cu razvedcă. Eu am avut prieten aici, el acum a plecat la Chișinău, de el o perioadă de timp a trăit la Kiev. Și s-a primit în anul care am venit, m-am mutat la Kiev, eu am trăit anul nou aici cu dânsul. Așa. Și de un pic situația o cunoșteam care-i... Dar era de război deja? Da, era 23 spre 24, adică anul nou. Și atunci, prima dată am auzit ce înseamnă asta trivogă. Da, și parcă am luat-o nu chiar în serios. Ca mine. Da, exact același lucru. Eu deja după ce m-am mutat, adică eu m-am premblat, eu tot nu înțelegeam exact același situație. Adică eu am avut impresie că ok, în Ucraina e război, numai că nu la Kiev. Adică da, sună sirena și atât. Dar au trecut o săptămână sau undeva 2 săptămâni și au zburat, că când țin minte, era ziua Neaza Mare, era și domnul Alexandru aici, numai în alt oficiu. Și au zburat o rachetă nimerită în Ahmadet, într-un spital. Cred că atunci prima dată am auzit ce înseamnă asta rachetă. Adică atunci undeva am prins-o lecuță că de spaimă și am înțeles că este război. Și n-ai vrut să iei cemodanele? Nu, iată, știi, niciodată n-am avut dorința să plec din cauza că e război. Nu a fost niciodată, că mai bine să plec înapoi și așa mai departe.
Și deja treptat am început să mă adaptez. Dar evident, pentru mine, de exemplu, când e sirena, deja știm și de unde zboară, adică putem să prognozăm, da, unde să ajung. Eu de fiecare dată reacționez, mă cobor în subsol, mă cobor la etajul 1 și Și nu a fost niciodată să spui că e poate de data asta, poate tot așa și n-ați nimerească în noi? Da, nu și e nu așa odată. ispitul. Este. Când ți-e lene, mai ales te cobori, mă, când e frig, doar mă, când e vara, te cobori, nu e problemă. Da, e jos, e cald, poți mai stai afară, te duci în subsol, ieși înapoi, adică undeva e mai ușor să treci etapa asta. Acum, iarna, când e frig, evident îți vine gândul, hai n-a să zboare sau hai mă crăiesc în coridorul central, dar nu mă cobor jos. Dar când vezi că zboară una, a doua, deja, nu, mă gândi, mă cobor jos, mă îmbrac și... Dar tu ești căsătorit? Eu sunt divorțat. Așa. Ok. Eu credeam că... Eu am relații care sunt la Chișinău, dar sunt singur aici venit. Și spune, domnișoara, nu te cheamă înapoi? Sau tu o chemi încă? Nu, la noi se primește, știi cum, că noi ne liniștim unul pe altul. Când zboară, îmi spune că nu retrăi, că acum n-a să ajungă nimic. Eu când mă duc acasă, îi spun, dar tot normal am coborât subsol, adică nu e atât de strașnic, adică și plus trăiesc în centru, adică centru, el e mai, cu mult e mai aparat, da, decât chiar și altă zonă a Chievului. În general, Chievul e cel mai aparat după posibilități, da. Adică dacă să comparăm cu Odessa, acolo e, după părerea mea, e mai periculos. Pentru că aici, dacă sună e alarmă și vezi că zboară racheta, tu ai 3, 4, 5 minute la dispoziție. Dar în Odessa, acolo nu ai, că te mă din mare și acolo ajungi într-un minut. Acolo au avut și alarmă și deodată au avut și bucnitură. De atâta noi n-am scoborâm în Odessa nicăieri. Doamne. Nu, eu totuși nu înțeleg. Eu uite câtă lume m-a interogat, eu nu înțeleg și... Uite, Adică, tu ai posibilitatea să nu stai aici. Adică ideea întrebare, deși eu din Chișinău, unde toată viața mea am crescut, Da. am hotărât să mă mut la Kiev în război. perioada războiului. Da. Da? Că tare aici sunt mai mulți factori, nu pot să spun că e un factor. Da? Adică eu am avut experiență, am trăit și la București. Adică eu undeva am avut încercări ca să plec din Chișinău într-un megapolis mai mare, unde sunt mai mulți oameni, e mai multă libertate, sunt mai multe posibilități. Că au fost deja odată. Dar ideea între și e că, iată, eu pot să fac comparații trăind cu românii de la București, un an de zile, și deja sunt la Kiev undeva un an jumate, plus minus, acolo, mai țin minte. Adică pot să fac o comparație. Și Ucraina e țara vecină, și România suntem vecini. Eu confortabil, mă simt foarte confortabil, vorbesc despre societatea aici la Ucraina. Tu ești chiar din Chișinău? Eu chiar sunt din Chișinău. Mie mi-a fost greu cu poporul român. Adică e popor normal, ok, nu am nimic, dar mie mi-e greu din punct de vedere a mentalității, a glumelor. Adică mie era foarte greu să înțeleg pe dânsi. Aici e cu totul altceva. Aici oamenii sunt mai liberi, sunt foarte creativi, pe cătare, la dânsi și plusul, ei, nu știu, o stâns căldura, ei adăugă zătul la tine toată publicitatea, cum să-ți hotărăști întrebarea cu căldura. Da? Adică o apărut altă întrebare, adică ei iarăși, ei foarte repede reacționează și foarte, foarte repede găsesc soluții. Observi cum vorbește el, cât de repede. În Kiev nu e problemă că stăm căldura. Понимаешь? Tu opresc căldura. Tu vorbești așa ca și cum asta e natural. Pentru că tu când înțelegi că trăiești într-un oraș, Așa. unde tu înțelegi că mâine poți să... Hai, că nu mă gândesc la asta. Mă gândesc că și... Deși e că asta de atât așa interesant, deși tu nu te gândești la asta. Tipa asta e pericol real. Eu de asta și cercetez ca tare. Păi de ce pericol? Stai un pic. Este alarma, înseamnă că ce trebuie să faci? Să te ascunzi. Să mă duc în subsol. Da. Corect? Da. Adică dacă să luăm să facem o analiză câte persoane au decedat din cauza războiului care au nimerit, asta e 90% de cei că nu reacționează la alarmă. Asta e una. Doi la mână. Evident că sunt blocuri care dacă nimerește racheta în blocul acela, te cobori tu în subsol sau nu te cobori în subsol,
adică el oricum străbate toate 9 etaje sau 5 etaje, mai ales care sunt este vechi. Eu m-am străduit să-mi fac o zonă așa bezopasnă. Să ne iau un bloc unde e aproape de centru, să ne iau chirii unde e blocul de centru, unde e clasa de calitate A. Să deasupra mea să fie încă 13-14 etaje, în cazul în care dacă chiar și nimerește și nu reușesc, deja am calculat câte etaje străbate racheta. Plus la toate am parcare minus 3. Adică eu reacționez, adică eu ne-am organizat careva condiții, reieșind din situația care este. Dar cât timp tu ai calculat și ai căutat așa apartament? Ne-au mers, Te-ai pregătit mult? nu, ne-au mers ca tare din prima zi de când am venit la Kiev, pentru că eram la Kiev 2 când am venit, am lucrat acolo vreo 3 luni de zile și îmi căutam, nu știam Kievul, că, mă rog, zic, e undeva aproape de oficiu, pe urmă și am luat un apartament, nu pe lună, dar la zi. Zic, o săptămână să mă duc acolo și să mă uit deja să mă orientez după situație și după asta să ne... Și pe drum, venind la Kiev, pe Booking am găsit, adică m-am uitat că e în zonă și când am ajuns la apartament, apoi s-a nimerit apartament la etajul 1. Adică l-am luat la etajul 1. La început m-am revoltat, că era într-un bloc vechi, intrai în scara blocului, acolo era drăpanat, una alta, zic, dar nu e nici strașnic. Cred că eu am să mă orientez aici o săptămână principală, că e aproape și după asta să mă duc. Și s-a nimerit în perioada și când a nimerit sub măuzitul rachetă acolo, cu zburat. Și atunci eu am înțeles că etajul 1 pentru mine e cea mai bună soluție la moment. Eu nu m-am mutat eu am trăit în apartamentul cel undeva vreo jumătate de an ca tare. Pentru că nu găseam. Căutam și bloc nou, căutam și etaj jos, căutam și nu departe, adică erau mai mulți factori care căutam să coincide cu... Dar ce etajul întâi se consideră cel mai safe? El nu se consideră cel mai safe. Ca de exemplu, în blocul cel unde am trăit, nu unde să mă mai cobor mai jos. Adică cel puțin nu trebuie să ieși afară. Că unde să ieși? Să mă duc în subsol cu un etaj mai jos? Eu nu știu, poate să te duci înapoi la Chișinău cu noi. Nu, îți spun că nu vine. Adică așa și primesc eu, de exemplu, acum, pentru că de ce spun că sunt mai mulți factori? Adică societatea, orașul e mare, adică războiul ăsta, el doar nu o să fie veșnic. Și cu cât mai mult el se prelungește, cu atât sfârșitul e mai aproape. Să sună bine. Asta e unul la mână. Doi la mână, eu fac parte dintr-o echipă care eu am încredere în echipa asta. Adică eu nu vreau să mă duc din echipa asta. Mie-mi place conducerea, mie-mi place. Nu că domnul Alexandru e aici așa să vedem. Nu, adică eu vă spun așa cum este. Mie-mi place, văd că conducerea are o strategie bună, gândește, se dezvoltă, indiferent care obstacole apară, îți găsește soluții. Adică eu vreau să fac parte din așa aici. Da, vezi că întrebarea se rezumă tot la esență. Gen, tot ce ești primești aici, tu ești gata pentru asta să dai viața? Așa este întrebarea. Înțelegi? Eu nu gândesc așa. Nu? Nu. Dar și, la tine nu e risc din asta? E că înțelegi și care e natura întrebării. Asta cred că depinde de caracter. Eu nu știu cum să-ți dau răspuns la întrebarea. Adică eu nu mă uit la asta că am venit aici și dacă stau... Bun, tu ai venit la Kiev. Da. Tu ești tot supus riscului. Ești gata pentru video care îl faci cu mine să vii la Kiev? Să supui riscul? Da. Adică ai pus cântar, nu? Păi ia câtă și răspuns la întrebare. Adică de unde știi când Amuena să vină, la să zboare 5 rachete deodată, nu în centru? Nu știu, da. Și apropo, a doua oară vii. Și presupun că nu e ultima dată. Eu nu să mă tem. Deși, că a spus că se zboare rachete? Da. Nu, că e... Bine când mă apuc cu niște paranoia pe... Nu, eu glumesc. Adică, de exemplu, dacă s-a fost o personalitate în rusă, este Panicic. Da? Că este persoană care el intră în panică repede. Adică dacă era să fie așa o persoană, posibil era să-mi fie greu. Și undeva poate era să ajung la idee ca să... Bun, dar deși dar tu nu ești așa? Nu. Armat? Nu. Da, posibil. Adică așa m-am format tata cu mama, adică poate și viața prin greutăți care am trecut-o, pentru că noi în Chișinău, măcar că trăim în Chișinău, în capitală, țin minte perioada că nu era lumină, nu era nimic și noi ne coborăm cu părinții jos și facem la foc
Asta nu vorbesc că eram la bunica undeva la țară. Asta era de la Buicani în Chișinău. Dar după tine, eu deși spun că am căutat cameraman și mulți au refuzat și eu am înțeles cât de mult suntem de Ucraina și cât de diferită e percepția în general față de ce se întâmplă aici. Dar și crezi tu, ce ai observat tu, și crezi tu că moldovenii nu înțeleg despre Kiev și nu știu despre asta? Ce vrei tu ei să știi? Ca tare nu e realitatea. Adică ce și vedem noi în știri, e diferă cu mult și este în realitate. Adică poate undeva asta tot se înfrumusețează, undeva asta nu se spune până la cap. Adică știrea se face în primul rând, e ca vine interviu, adică să o faci să fie interesant, corect? Da. Și independența ce spun eu amuia, e să o modelez, că e să tai și vai să tai și vai să leși, așa într-așa manieră ca să poți să-ți redai mesajul care vrei și totodată care se uite la video ăsta ca să-i fie interesant. Apoi îți dai seama când se pune o știre, e ca să se lumină. Of, Doamne! Nu, asta pur și simplu să se lumină și să porni generatorul acum. Și că cum să trăiești cu asta? Iată, să ne ducem acasă, amuș, și să-ți arăt cum trăiește lumea când stinge lumina sau când nu-i, la mine e electric, aragaz electric, nu era, mă rog. Și dacă stingi lumina, gata, să tăie de la apă caldă, să tăie de la lumină și să tăiești de la pregătit, adică sau să-mi fac un ceai și așa mai departe. Și cu toate astea tu rămâi în Kiev. Da, e ca și să arăt cum. Deci ies că tu ai adus moldoveni în Kiev, dar singur te-ai mutat din Kiev în Moldova. Acum da. Așa ies, Dar am nu? lucrat cu ei 3 ani și jumătate. Asta, când s-a început războiul, am lucrat 3 ani și jumătate. Pe urmă, așa a vrut Dumnezeu să mă schimb în Chișinău. Și-a preluat Eugen de la mine. Da. Adică el vine în Kiev deja. Și în special de domnul Alexandru, cam undeva, deja mergea războiul 2 ani, când el se apropie la Chișinău, când noi ne mai vedem la Chișinău, ne vedem rar ne vedem pe la oficiu. Dar câți sunt din Moldova Și angajați aici? s-a apropiat și spune că eu vreau să nu, dacă este posibil, vreau la Kiev. Și de pe acolo e război, înțelegi? S-a dat, adică realizați și s-a el zice că da. El singur a propus? El singur a propus, adică eu la niciunul n-am făcut propunere. Eu n-am făcut la nicio persoană propunere. Ei, toate persoanele singur au vrut angajare, dezvoltare. Și zic, dumneavoastră cunoașteți? Zic, da, eu mă duc de anul nou, mă duc și întâlnesc anul nou la Kiev. La prieteni, zic, pe război, pe timpul ăsta, da, eu mă duc la Kiev și întâlnesc anul nou. Zic, ok, dacă e... Dar câți sunt? Mă interesează, sorry că te întrerup. Cât sunt? Sunt mai mulți ucraineni decât moldoveni sau sunt Da, mulți moldoveni? ucraineni acum sunt mai mulți. Asta mă bucur faptul că noi am reușit gândirea, atitudinea, planificarea și organizarea din Chișinău, din Moldova, am reușit să-i facem export. Adică pe mine mă bucur faptul acum că atitudinea asta calificată și gândirea moldovenească au preluat-o și ucrainenii. Asta sună foarte bine. Pentru mine e extrem. Iată cum, spre exemplu, la Lvov e o moldoveancă și o ucraineancă, sunt două fiici. La Odessa e un ucrainean și e un moldovean și o ucraineancă, adică ambii erau moldoveni, da? S-au întors acasă acum, Mihai. Și au preluat o ucraineancă, adică la nivel foarte înalt ca specialist și clienți foarte mulțumiți, numărul de clienți în general foarte mare. Și mă bucur că ei au preluat, adică au furat de la noi, să spun așa, da? Că el cunoștințele se fură, au furat de la noi cunoștințele și lucrează în domeniul mai departe și se dezvoltă și deja moldovenii care, eu știu, mai sunt care cedează, pentru că mai ales în Odessa e foarte greu să activezi, să lucrezi. Eu am văzut personal asta. Da, în Odessa e foarte greu, e extrem de greu. Și băiatul de la Odessa a spus că el vrea în Europa deja să dezvolte, nu mai vrea în Ucraina. Adică au cedat. Dar au fost incidente la voi în filiale din Ucraina, ceva legat de război? Nu, gen rachete, distrugeri, ceva... Sau cum ați existat voi 3 ani sau 4 ani chiar? Cum? Am rezistat ca toți. Adică, iată, da, scol dimineața, eu spun 4 nopți la rând am dormit în... Nu pot spune că am dormit. Ai stat în subsol
Și la ce noapte, țineți minte, și m-a trezit și el sunt domnul Islam, zic, și de fericit să te trezești la 7 dimineața, la tine în pat, la tine, adică nu te-ai culcat și te-ai trezit la 7 dimineața, asta e o fericire. Și uneori e că este glumă, dar este situația asta că te dai cu adrenalină și vine în Chișinău și când vezi că problemele micuțe sunt probleme mari pentru moldoveni și să mai tem de, nu știu, de tot în jur, absolut, pe mine asta foarte tare mă deranjează. Eu mai bine cu ucraineni aici, care rezolvă întrebări reale, adică probleme reale le rezolv. Iată, ai văzut cum benzină trebuie să torni. Benzină să torni una, tu trebuie întâi să duci la stația PECO, să-ți iei butelii de benzină, să le duci la oficiu, să torni în generator, să pornești generatorul peste un an deja nu mai lucrează, trebuiește altul, tot așa mai departe trebuie să-l scoți, el cântărește vreo 20-30 kg și tot așa mai departe. Și iată, într-adevăr, aici la Kiev rezolvi probleme. Într-adevăr, ai probleme și le rezolvi. Dar cu o glumă, cu o intonație mai pozitivă, cu veselie. Și încă una și am observat... Tu ai spus la Chișinău într-o discuție că tu bă te întorci în Kiev. Asta prima am întors eu cu tine acum. Nu, tu bă te întorci. Da, eu foarte tare mi dor de Kiev. De ce? Nu știu, e oraș frumos, e oraș extrem de sufletist. Periculos. Nu Kievul e periculos. E periculoasă prostia omenească. Dar nu Kievul e periculos. E un oraș care ne-a intrat foarte tare în suflet. Eu 8 ani aici, practic, am Kiev. Ok, n-am stat numai în Kiev, că noi și la Harkov am avut oficiu, da. Dar e un oraș, nu știu, e un oraș care mi-a intrat foarte tare în suflet, foarte tare mi dor. Și acum e iarnă, da, primăvara, vara în general e extrem de frumos. Extrem noi cu... Clădirile Samsungului, de exemplu, nu? E frumos. Înțelegi la ce mă refer? Da, înțeleg, adică te referi la pericol. Parcă ignorat, da. Nu, cum să spun, asta nu ignor deja. Înțelegi? Uite, astăzi în Chișinău au fost accidente, că era polei, da? Au fost accidente. Da. Ai citit ceva despre el sau l-ai ignorat? L-am ignorat. Nu, păi iată așa, te dai cu asta. Mă întrebai unde scoboară Da. oamenii. Hai să te arăt întâi unde scoboară oamenii și după asta ne urcăm sus. Давай. Dar pe aici eu tot aș vrea să trăiesc. Da, poftim. Arată bine. Corect. Corect. Iată, aici. Rare. Nu, acum este lumină, tam am nimerit că este lumină. Hai, Și iată, e укрытие. Укрытие, да. Да, проходите, здравствуйте. Și iată aici cobor la parcare. Opa. Aici dacă vrei minus 1, dacă nu, dacă aici este o cameră, можно, dacă e deschisă. Minus 1. Da, e deschisă. Da, este minus 2, minus 3. Dar это, am ușa să pornesc undeva. Trebuie... Oh. Iată, deja oamenii se acomodează cum pot. Acolo trebuie să fie și pentru copii. Nu, în partea asta mai este o cameră. Și asta sunt condiții. Iată, cineva aici în palat se încălzește. Iată aici iată cineva și-a amenazat pentru copii deja. Și când bombardează, oamenii scoboară aici. Și dramatic arată. Parcă e post-apocaliptic. Nu, deci destul civilizat. Ca tare, e și mai comod decât la metro. Da, bă. Acolo bate La metro vântul. acolo. Trebuie să ajungem să vedem, dacă ajungem să vedem și metrou. Poftim?
Apropo, iată, unii oameni care nu au căldură, pentru că sunt, e ca partea Levei Berii unde ați fost astăzi, acolo e mai problematic cu căldura, cu lumina, cu apă. Și oamenii în apartament își pun palatcă și dorm în palatcă, acolo e mai cald, să menține temperatura. În apartament? În apartament, da. Eu tot am auzit de așa ceva. Da. Asta nu e... Nu, serios? Nu, dar nu, nici nu. Da. Și e ține cald? Mă, eu oricum păstrează temperatura, pentru că tu, de exemplu, dacă ai apartament de 100 de metri pătrați, tu stai într-o cameră și cu familia îți încălzești o cameră. Pe lângă paleci oamenii își mai cumpăr crănidă de asta termostoică și o pun pe aragaz și încălzește cum e o calorifer. Mă întrebai de ce retrăiesc cel mai tare, știi de ce? Să nu nimeresc în lift când strânge lumină. Dar ai nimerit vreodată? Eu nu, dar sunt foarte mulți care... Și problema între cei că nu-i treaba că să chemi, adică problema că să-l găsești, repede zină să se deschidă. Dar dacă nimerești, te urci, de exemplu, la jumătate la 11 seara și strânge lumina, atunci dai seama că poți stai până dimineață. Intrat. Când nu e lumină, iei și-l pornești, și-l pui aici și stai cu lumină. Și cât ține? Asta undeva 2 sau 3 ore, da. Am un pic mai bune care țin undeva 4-5 ore. Dar bate tare. Da. Și eu trebuie să cred că asta e motivul de a rămâne în Kiev? Adică asta și vesel pare? Dacă vrei să crezi, poți să crezi. Dacă nu vrei să crezi, nu crede. Eu îți arăt realitate. Da, s-au întâmplat niște incidente prin jur, cumva ai avut ceva... Mai scurt, racheta și care ai spus tu că a căzut, Da. prima, peste o săptămână undeva, Da. era aproape sau era Undeva într-un la- loc public tare important? Eu nimerit într-un spital. Era undeva, de la locul unde mă aflam, eu undeva, nu știu, kilometru jumate, 2 poate. plus Așa. minus. Așa. Eram împreună, da, dumneavoastră. Și tu atunci s-a dat seama, deci eu ca El să... m-a calmat pe mine. Eu înțeleg. El a venit la Kiev după mine, 2 ani diferit, și el m-a calmat pe mine. Eu până atunci niciodată nu a fost așa de... Pur și simplu s-a primit când o bombardat, noi eram în oficiu. Până atunci noi tot timpul ne coborăm. Eu tot timpul mă coborăm. Atunci au bombardat, ne prins de veste ceva de genul. Adică era... Da, era Nu era anunț? Ori era anunț și noi eram așa... E foarte repede. Ori era balistică. Și... Era o balistică, nu mai țin minte exact. Adică au fost așa, repede. Și nu am... Deci eu, mai scurt, dacă cade o rachetă în radius cam la 1,5 km, pe eu am șansă tot să conștientizez pe deplin și asta frică de moarte, da? Nu, la 5 km. La 5? Da, adică, iată e o lidoboară, să spun așa, da? Lidoboară la înălțime de 2-3 km, poate să fie și asta foarte bine să auzi. Iată, ultimele rachete care au nimerit în TEț-5. TEț-5, asta e vâtul, deci dumneavoastră TEț știți unde e asta. Asta undeva ca distanță, nu spun cum fac mașina, dar așa, drept undeva vreo 6 km. Apoi aici se aude bine. Aici se aude bine. Aici, dacă nimerești undeva la 6 km, și tu o auzi bine. Da, la 1 km el poate să se zbată binișor. Eu, când eram locuiam lângă Kiev 2, atunci țineți minte, lângă Kiev 1, mă timp că a fost, o aterizat mai departe, o rachetă. Kiev 1 asta e filiala, într-un fel, da? Da, Corect Kiev înțeleg? 1 e filiala, e se află tot undeva aici departe. Și atunci trăiem cam undeva 1 kilometru sau 2 de la unde trăiem eu, față de Kiev 1. Apoi ne-au zguduit geamurile, că eu am crezut că să le dezbat. Și e că în așa momente nu-ți vine să iei bilet înapoi? Atunci poate și ne-a mai venit așa idee. Dar Și te-ai oprit? Dar nu, că e și să rulet. Ți-ți o mergi noaptea asta, te-ai trezit, gata, crezi că totul să fie în regulă. Adică, wow!
Eu mă diresc cu viața. Deci fiecare zi îți aduce bucurie. Spuneți, microfonul. Fiecare zi îți aduce bucurie, fericire. Tu ai trăit o zi, plus o zi. Eu nu Am și Vadim o să-și fac o impresie că ai trăit o zi și ești fericit. Undeva e drept asta, dar nu intră atât de... Poate eu așa percep lucrul ăsta. Poate eu așa îl primesc. Nu, eu doar vreau să înțeleg. Eu de așa repet întrebările, că vreau să înțeleg. Cum e asta să știi că poți să mori, că ești vânat, că ești atacat, dar să rămâi în continuare și să-ți cauți treaba ta și să trăiești viața. Adică e că asta vreau să înțeleg, numai asta vreau. Gen, cum oamenii asta se explică, pentru că ce am văzut eu în Moldova, tragedia asta nu se compară deloc cu ce se întâmplă în Kiev, de exemplu. Eu asta comparație, înțeleg? Eu înțeleg că Moldova nu știu ce înseamnă probleme, nu? Da, asta... Da. Iată, domnul Alexandru asta și a menționat faptul că când vii la Chișinău și vezi că așa e și socot acolo problemă, asta că tare nu-i problemă, pentru că acolo nu e problemă cu... Dar tu ai vorbit cu dânsii aici în Kiev, cu ucraineni în rusă? Cum acceptă limba rusă? Da, apropo, iată ei față de moldoveni se târnă cu foarte mare stimă. Dar de unde stim? Păi când s-a început războiul, asta a fost prima țară care i-a primit, i-a ajutat, veneau moldovenii la vamă și întâmpinau pe cei care erau copii mici, care nu aveau ce să ducă, le dădeau apartamente gratis în chirie prima perioadă. Adică noi moldovenii am fost primii care am dat o mână de ajutor. Da, atunci e prima dată am văzut moldoveni atât de adunați la nevoie cuiva. Da. Și asta până acum cumva se respectă? Da, asta se respectă. De exemplu, eu am făcut careva cursuri de limba ucrainească. Eu am ajuns la o etapă că eu o înțeleg, dar foarte greu o vorbesc. Și evident, prima dată când am venit, nici nu înțelegeam. Și le spuneam de unde și spuneam, uite, din păcate am să vorbesc în limba care să ne înțelegem unul pe altul. Voi cu mine vorbiți așa cum doriți, dar eu am să mă exprim așa cum pot până când. Au întrebări dacă vorbești și ei ne-au spus că nu retrăim noi nicio problemă. Am înțeles. Adică vorbește, noi nu am venit, noi nu suntem aici să impunem să vorbești decât limba noastră, adică e ok, nu e... Dar părinții de ce spun? Rudele? Părinții ce spun? Mă sună și văd că tot mă întreabă cum trebuie dat, tot ok, mă întreabă, deci că am văzut că au mai bombardat Kievul. Da, au bombardat, dar explic, stau în centru, mi-a explicat deja de ce și ți-am spus că da, deasupra mea sunt multe etaje, eu de fiecare dată mă cobor, dar eu într-adevăr, adică eu pot să nu mă cobor atunci când zboară o rachetă două și nu aud. Adică mă trezesc deja când o zburat, adică o aterizat. Și răce nu trece, că scapi racheta cu cumva una, două zboară și mă trezesc și îmi dă seama că le-am scăpat. Eu câteodată mă gândesc că mă gândesc și mă trezesc, mă gândesc dormim mai departe și era să mă odihnesc măcar. Nu, pe lângă faptul că ies ucrainenii îți dansează. Ca reacții la bombardamente. Adică există un efect care produce bombardamentele astea? Sau tu ai văzut în general, aș spune eu mai degrabă, tu ai văzut devieri psihice din cauza asta sau nu? Prin stradă, prin oameni? Societatea? Da. Nu, eu personal nu am văzut. Poate și undeva am văzut că cineva, nu știu unde, la acolo, unde chiar merg războiul activ, adică nu aici, undeva la graniță cu Harkov, Zaporojie, Donetsk, acolo. Am văzut că sunt, mai arată că un domn intră, pur și simplu, într-un magazin cu produse alimentare și deschide, scoate pistoletul sau automatul și începe a pușca acolo. Adică așa au mai fost, dar aici nu. Aici sunt oameni normali ca tare. Nu, eu nu cred asta normal. Am vedere chiar și la ce și este, ei reacționează ok, normal, deja știu, deja uitați-vă, mă și să fie 4 ani, da? În februarie. Da. Pe 22 februarie sau 24 o să fie 4 ani. Eu cred că, dar nu că ei, și eu deja m-am format. Este asta, trebuie să caut soluții. Da, eu stau singur. Vedeți, 1, 2, 3, 4, 5 și acolo mai este una, da? Apă.
Adică eu mi-am luat apă în cazul în care să-mi stângă apa. Deja dinainte mă uit că eu să am apă să cotărăsc toate întrebările în casă. Învață a planifica oameni. Da, planificăm, da. Iată aici am vrut să arăt cum fac mâncare când nu-i lumină. Eu pot să vin. ajung la concluzie că asta e rutina războiului, într-un sens, cumva. Așa? Iată, uite, nu vreau să-l scot, vin și-l filmez. Iată e unul așa micuț, care dacă nu-i lumină și vrei să bei un ceai, îl scoți, îl pornești, undeva mai încălzești și mâinile. E de să văd și acolo, stai. Vrei să-l scoți ăla? Seamănă pentru trandafiri. Nu, stai, asta seamănă cu bulbuleatul. Nu, serios, uite. Dă să-l arăt cum funcționează. Și asta bulbulează. De la marihuana, de fumat marihuana. Uite, uite, îl pui așa. Eu sunt de pe internet, eu știu tot. Văd. Să pregătești mâncare. Păi el vine deodată pregătit. Nu, te duci la benzinărie, odată la, nu știu, undeva, numai odată l-am încărcat, chiar nu știu cât o să, de mare vreo 2 săptămâni eu. Te duci, îl încarci cu gaz și îl pui. Comod. Practic comod, dar și incomod. Și nu practic. Nu, serios, adică eu nu știu dacă aș trăi așa. Serios spun. Ai de ales. Am de ales. Dar Trăiești în Europa în umilință sau acasă sub rachete. Cineva a ales în Europa în umilință. Cineva acasă sub rachete. o, și subiectele. Dar de ce în Europa nu umilință? Pentru că ești între străini, străinătate, care tu ți-ai lăsat absolut tot. Ți-i dor de apartamentul tău, de casa ta, de orașul tău. Iată, ți-am spus că am un prieten care trăie aici la Kiev, da? El era la Odessa, trăia acolo cu soția și când s-a început în 22 războiul, ei s-au întors la Chișinău, dar ei era din Ucraina, soția lui. Ei au făcut cunoștință aici. Au stat la Chișinău o lună și au plecat în Europa. Au plecat în Europa, au trăit acolo vreun an jumate. Și eu au plecat de acolo. Pentru că sunt diferite popoare. Eu nu sunt o diferență, în afară de limbă, între poporul moldovenesc și poporul ucrainesc. Și când au plecat la Europa, pentru că, mă rog, ei nu pot să trăiești acolo. Și nu numai ei, mai mulți fac. Și când s-au întors înapoi, era război vreo 2 ani de zile. Păi știți unde s-au întors? La Kiev, nu în Chișinău. Dar unde la Kiev? Eu sper că să găsească răspuns totuși. În filmul ăsta răspuns la întrebările mele, dar eu până și nu văd. Nu uite-te, ăsta e timpul tău și e viața ta. Și numai tu de ce să faci cu dânsa? Și tu de ce să o pui în pericol? Bun, hai, mă străduiesc să apare întrebare răspuns, logică. Da. Uite, întrebarea de motivație. Ce te motivează? Ce mă motivează pe mine să fiu aici? Da? Da? Da. Iată îți spun. Pui pe cântar războiul și pun pe cântar megapolisul, posibilitățile, echipa, funcția, perspectiva, societatea. Iată, tot ce s-am spus eu acum, pentru mine e mai valoros decât ce se întâmplă aici. Tu vrei să spui că în Kiev de război perspective sunt mai multe decât în Chișinău pașnic? Da. Da? Da. Da. Короче, eu am trăit unde? În cutii. Iată, eu așa mă simt când vin la Chișinău, apropo. Eu tot măcar. Eu nu știu, eu aici m-am dus la Vădenham, ne-am primblat, parc acolo, ieșit în afară, adică e foarte multe locuri să le vezi. Eu pot fi și la Natal. Dar câți moldoveni sunt? Știți cumva câți moldoveni sunt în Ucraina? Statistic vorbim sau nu se știe? Nu știu, nu pot să vă spun, în Kiev la moment sunt undeva în jur de 3 milioane jumate. Total populație. Da. O parte, cum mai plecat acum, care vă spun că nu am nici căldură, nici apă, nici lumină, aici este. Vedeți, trebuie să ieși căldură acum. Cam noi.
Pentru că nu a fost o perioadă de timp când nu a fost aman rece și acum ca să încălzească tot blocul îți trebuiește vreo 3-4 zile să fie constant, tot timpul să fie căldură, ca să încălzească pereții. Așa că se pornește 2-3 ore e cald, 2-3 ore nu-i lumină și nu-i căldură, evident nu reușește. Dar tu așa dormi, că asta e temperatura de somn? Care e acum în casă? Da? Asta încă e temperatură ok. Dar cât e сейчас? Vreo 16 grade? Eu presupun că poate să fie și mai puțin, vreo 12-13. Ei, zato este păstrează gine. Este vreun lucru care tu ai vrut să-l spui și eu nu te-am întrebat sau nu l-am abordat? Și ți-a fost important să-l spui sau să-l arăți? Nu. Ok. Ca tare nici n-am știut. Și să mă întreb. Dar eu nici nu spun la nimeni. Mulțumesc mult, apreciez. Da, cu drag. Vin în Moldova. Mă interesă în vizit. Да. După ce s-a terminat primul război mondial, s-au format mai multe țărișoare care au ieșit din componența Imperiului Rus. Polonia, Finlanda, Basarabia a ieșit din componență, s-a unit cu România. Și e problem... Alea 18 ani, 22 cât? Da, 18 și 19. 1918 și 1919. Problema e că când s-au format țărișoarele astea, adică s-au format independente, Cehoslovacia s-a format atunci, da? Au participat niște țări garant. Adică că Statele Unite au fost ca țară garant, că Marea Britanie a fost ca țară garant, că în Europa o să protejeze aceste țări de agresori. Și noi permanent vedem dacă Statele Unite și Marea Britanie sau puterile mari pot îndeplini această sarcină de a proteja aceste țărișoare care nu au așa multă armată, nu au așa mulți ostași, nu pot opune rezistență, nu au resursele cele puternice. Da? Așa. Când Statele Unite pot asigura independența asta, să o numim așa, da? Noi vedem pace. Când Statele Unite vine un președinte care spune că bine, noi nu mergem pe doctrina lui Wilson, vrem pe doctrina lui Monroe, nu ne implicăm în Europa și tot așa mai departe, noi avem problemele noastre, da? Vedem că agresorii permanent iese. Și încep a destrăma, a forma această garanție care este. Și la fel o avem noi și cu Ucraina acum, da? Dacă să vedem 3 valuri, în primul val a ieșit Polonia, Finlandia și a fost o tentativă că Uniunea Sovietică a luat moștenirii de la Imperiul Rus, teritoriile. Dacă ne aducem aminte, ei nici Basarabia nu a recunoscut-o cu România, da, unirea. Și a fost o tentativă de a întoarce înapoi, de a încorpora înapoi Finlanda, pe războiul în 1939, da, cu Polonia, când au împărțit Polonia în două, da, cu Hitler împreună. Și a fost o tentativă de a forma înapoi, de a lua înapoi teritoriile. Noi acum vedem la fel această tentativă. Deja Federația Rusă a preluat de la Uniunea Sovietică, a preluat această moștenire a teritoriilor. Oficial le-au recunoscut, neoficial nu. Așa. Adică ei văd proprietățile lor aici. Văd proprietățile, văd teritoriile lor și asta. Noi avem acum o tentativă de a forma înapoi același stat, Uniunea Sovietică 2.0. Și el se numește și există în teorie, deja se pregătiți, el se numește statul unic, Союзное государство. Așa. Între Belarusia și Rusia deja, ca și cum a format un stat unic la care adaugă. Eu cred, m-ai întrebat ce o să fie mai departe, da? Eu cred că tentativa asta de a reuni sau reîncorpora înapoi aceste state mici care au ieșit din Uniunea Sovietică, eu o să mai continui vreo 3-4 până la 7 ani. Da. Când se va termina războiul. Iată când se va termina această tentativă de a încorpora înapoi foste teritorii. Și cât e de mare probabilitatea asta să se întâmple? Noi vedem tentativa, poftim. Adică acum cu Ucraina noi vedem că Cu jumătate din Federație. țară e împărțită. dar asta e greșit să gândim că Hai încă. statului rus îi trebuiește doar Donbassul sau doar Crimea. Nu. Statului rus îi trebuiește toate teritoriile care au ieșit din Uniunea Sovietică. Inclusiv Moldova. Moldova, țările Baltice, Ucraina, Georgia, Armenia, tot absolut. Tot ce a ieșit ei vor înapoi să se reîncorporeze.
Nu știu, ipotetic asta ar însemna că chirilița iar ar fi instalată? N-are importanță chiriliță. Dacă mare dorință este, ei poate să treacă și la grafie latină. Noi nu vorbim de chiriliță acum. Noi vorbim de resurse. Iată să luăm așa, dacă să nu fiu eu iar învinuit că văd oamenii ca resurse. Există așa funcție resurse umane în companii. Înseamnă că există așa понимание, așa înțelegere, da, ca omul resurs. Da, da. Păi iată cum merge lupta pentru acest resurs de om. Sunt orașe mari în Ucraina, sunt foarte multe orașe mari. Rușilor le trebuiește aceste teritorii, le trebuiește aceste resurse, le trebuiește rușilor, eu am vedere, nu spun de poporul rus, dar spun de statul rus. Când mă refer rușilor, statul rus. Lor le trebuiește aceste orașe și le trebuiește aceste țări. Astea sunt resurse umane. În esență, dacă rezumăm, toată nebunia asta o să dureze încă 5-7 ani. Tot nebunia asta o numești tentativă de a reîncorpora înapoi. Da. Eu bănuiesc minim 3, absolut. Până ce iarăși nu va veni o țară, adică nu va veni un președinte garant care să poată asigura garanție statelor mici, că ei au muncit tot la fel de mult să le facă independente. Pe cei state mici, nu uitați-vă, Grecia nu are puțin armament și puțin ostaș. Dar ea nu e atacată doar. Acolo insulele stau fără Nici o apărare? Nici o apărare, da, adică nu e atacat. Da, America poate să stai garant acum? Adică Păi asta și problema. Statele Unite vor continua să demonstreze că ei sunt garant a Europei de Est, inclusiv, sau nu? Până când vedem că nu. Ceea ce vedem noi, dacă iarăși puterile mari s-au împărțit, da? Statul rus a ieșit din Siria, a cedat Venezuela, absolut. Adică în Venezuela era sistemul adică sistemul de apărare era rusesc, el nu lucra deloc. Chiar nici un elicopter să nu poți dobori tu cu sistemul ăsta. Venezuela, te referi la cazul ăsta cu președintele care a fost furat? Da. Furat, luat. Adică, luăm așa, eu sunt sigur și convins că ei s-au înțeles și deja au împărțit lumea. Dar China, cum crezi? China nu poate să fie garantul? Poate să fie China garantul, dar încă nu s-a întâmplat nimic ca China să vadă undeva, să treacă de partea la cei mai puternici. Că ei sunt și mai puternici. În ce? Eu cred. În ce se măsoară puterea? Uite, este așa un domn, se numește Ray Dalio. El a lăsat o carte și este în barză la carte și un fel de video explicativ pe YouTube este Новый мировой порядок. Меняющийся мировой порядок. Ceva de genul ăsta. Cum se schimbă lumea. Și el explică despre ciclitate, cum a fost Olanda mai întâi centrul lumii, pentru că avea corăbii super rapide. Pe urmă cum a devenit America centrul lumii. Și el explică acolo că acum America într-un fel cedează puterea economică către China, pentru că China devine valuta principală și centrul lumii. Se construiește China încă, e în proces de construcție, nu a devenit, mai are de muncă. Dar dacă să ne întoarcem la cu războiul, da? Când se va termina tentativa, nu știe nimeni. Eu am văzut un video de la Aristovici în 2018, probabil 19. El explica că toată tentativa asta va dura 10 ani și va avea 3 valuri. Un val, e că el deja s-a terminat și în 27-28 încă un val și prin 30-31 încă unul. Deci el explica cum asta o să fie și de ce asta anume așa o să fie. Deci asta iese că următorii încă 10 ani o să fie așa? Așa cam. Da. O să fie incertitudine. 3 plus. Hai să nu numim 10, dar minim 3 ani. Nu, 4 de ani au trecut, cumva. Nu, 3 plus până ce o să vedem pe Statele Unite, dacă o să, la următorul președinte, ce fel de președinte va fi. De republican sau democrat? La asta nu, am în vedere după care doctrina va merge. Va merge după doctrina că facem curățenie la noi în doctrina lui Monroe. Adică doctrina lui Monroe care spune că noi nu trebuie să ne implicăm în exterior, facem în America de Nord și America de Sud. Ceea ce se întâmplă acum, da? Sau după doctrina lui Woodrow Wilson, că noi suntem mama democrației, da, suntem bine în interior, mama democrației, trebuie să apărăm drepturile democratice și în exterior. Și atât, după această doctrină, dacă va merge următorul președinte, păi atunci putem vedea presiunea asupra
Federației Ruse care e să cedeze la planul de a reincorpora înapoi teritoriile. Așa. statele. Da, doar așa. Da, bun. În așa caz apare întrebarea, dar și probabilitatea este să ajungă și armata rusă în Moldova. Probabilitatea să ajungă, dar nu cred. Mai degrabă o să fie ca în Georgia. Adică întâi în Parlament, pe urmă o să voteze că Parlamentul să aleagă președintele, dar nu poporul. Și pe urmă Parlamentul câte pe unul îi cumperi, votezi președintele semnează și tot așa mai departe. Ceea ce vedem noi în Georgia. Planul din Georgia e foarte bine, poți să-l pui pe Moldova. De asta, iată, președinta noastră e un cuvânt în plus n-al spune. Și aici în interviu când a dat cu Unirea, asta nu a fost cuvânt în plus. Da. Este a fost un cuvânt să vadă dacă în caz de planul A nu ne integrăm european, Dacă planul dacă B, putem planul unirea, B salva, să ne unim ca să salvăm teritoria cu România. Și aici iarăși, dacă ați observat românii, cam politicul românesc cam le-a rămas frica din unirea precedentă. Da. Cam nu știu dacă statul român s-a izbăvit de frica față de Moscova. Da, dar pe data trecută cum s-a întâmplat? Ce Au vedem? venit doi oameni străini și au decis pentru două țări odată. Asta e Molotov-Ribbentrop, nu? Ei au decis. Da, pentru că nu a putut garanta cineva României siguranță. Și pe urmă a fost folosit România de Hitler împotriva Uniunii Sovietice. Da, asta e altă temă, dacă de Hitler să vorbim, e altă temă, da. Ceea ce vedem noi acum, pare rău că statul român nu își arată puțin colții față de... Poate n-are cu ce? Are avioane, adică când intră dronele pe teritoriul statului român, ce face statul român? El trebuie să-și arate poziția puternic, da? Adică ridică avioanele, doboară tot absolut, note de adresare la diplomat și tot așa mai departe, da? Statul român ce face? Evacuează satele. Adică frica față de Moscova eu mai rămas. Ok. Și asta foarte tare mă deranjează că Cu noi n-avem întâmplă ce faci. oarecare unire, da? Da. Și statul român să rămâi cu frică față de Moscova. Eu nu cred că o să fie efectiv și cu rezultate puternice. Asta înseamnă că Moldova e singur în fața problemei astea. Asta înseamnă că nu Moldova e în fața problemei, asta România e în fața problemei. Dar tu nu iei că Moldova tot e independent țară și trebuie să gândească cum să iasă din tot asta. Noi suntem parcă pe o masă de joc foarte mare cu noi suntem figuri pe tare masă de mari. joc și eu cred că trebuie Europa, posibil, următorii 3 ani să se trezească, să înceapă a se pregăti mai mult armament, mai mult... A scoate din educație, din... Da, din păcate trebuie scoți din educație, din agricultură, scoți, nu dai, agricultorii ies în stradă și tot așa mai departe și să investești în armament. Să investești în armată, și tot așa mai departe. Și dacă Europa și puterile mari vor putea susține România în problema cu Moscova, da, păi atunci e bine. Dar dacă nu, părerea mea, eu cred că politicul de la Chișinău ar trebui să apese mai tare pe Uniunea Europeană ca ei să ne prinească. Cu ce să apese? Cu ceea ce am făcut noi, cu reforme, cu vetting-uri, câte vetting-uri și câți procurori au fost dați afară și câți s-au construit și câți s-au făcut, câte reforme s-au făcut, pentru ce? Ca noi să ne integrăm european. Acum... Noi trebuie să aliniem multe legi la Uniunea Europeană. Mult. Păi, foarte mult, s-au lucrat destul de mult. Dar și uite, Ucraina nu tot asta au făcut. Ei tot s-au adaptat, au venit cât mai aproape și ce s-a întâmplat? A venit Boris Johnson aici și a Păi, spus de asta stați, și vorbesc. țineți poziția și... Când va fi Europa, dacă va putea Europa opune rezistență agresiunii Moscovei, atunci o să mai vedem rezultate și în integrare, poate și unirii, dar... Teoretic ei ar putea asta să facă, dar practic, nu știu. Da, dar asta deja e altă temă. Da.
начнем. И начнем просто. Зачем вы здесь? Что вас тут держит? И вот у меня был повод поговорить отдельно с женой. А вот ты почему не в Бельцах? Потому что А вы не в Бельцах вообще? Да, извини, да. Потому что мы уже живем здесь. Ну, я уже 8 лет живу в Киеве. И это уже такой второй дом, можно сказать. То есть война Вторая началась, родина. ты был тут? Война началась в 22 году, а я с 18 года в Киеве живу. Когда началась война, я не был в Киеве, я был в Египте. Ну, Я шикарно. уехал 20 февраля, или 19 скорее всего, 22 началась война. И так получилось, что мы назад не могли прилететь по тем же рейсам, которые улетели, потому что все рейсы отменили. И получилось так, что с Египта мы улетели в Румынию где-то через недели 3, наверное, потому что не было рейсов. Так а что, вы 3 недели типа не запланировано там были? Или это было... Да, запланирована была неделя. Ага. То есть и так как мы уже самолеты отменили, мы не могли улетать, и гостиница продлила. Вот так выходит, еще и Проживание. прикольно получилось. Получилось не совсем прикольно, потому что я, когда началась война, я вот такого навидался там, когда мужики, потому что получилось так, что я с друзьями поехал, и они все там женаты, у всех дети, остались в Киеве, и началась война, и дети звонят и говорят: папа, началась война. Никто не мог поверить в первую очередь сначала. И я видел, как мужики просто плакали, потому что из-за того, что не могли быть рядом с семьей, не могли приехать, как-то защитить. И что, ты через 3 Бухарест недели. обратно в Киев? Нет, Бухареста в Молдавию и потом в Киев. А почему? Почему? Потому что, я могу тебе даже так сказать, что даже вот во время войны я себя безопаснее чувствую в Киеве, чем в Молдавии. Здесь как-то все, не знаю, же, может быть привычно, или я привык, или гораздо легче сейчас бороться с трудностями здесь, в Киеве, чем в Молдавии, скажем так. Ваші заперечення. Нет, так это же звучит очень грустно про Молдавию. Как есть. А что там, Рената Усатый примарем не устраивал? Да я, Да не, шучу. я до того, как приехать в Киев, я тоже не в Молдавии жил. Ага, окей. Тоже был там. А как вообще ты на русском тут? Как тебя принимают тут? Вообще было сначала, переживал, потому что как я приеду в Украину, потому что здесь еще как бы с 2014 года еще так были эти все моменты о том, что, Я боялся в магазине на русском говорить. я тоже сначала переживал, а потом пожил здесь какое-то время, понял, что очень много людей на разных языках говорят, то есть неважно, там на украинском, на русском, на английском, с тобой будут разговаривать, потому что ты человек в первую очередь. И я очень редко встречал людей, которые не хотели бы со мной разговаривать, если я не обращаюсь к ним на украинском языке. Я пробую, то есть какие-то слова я уже знаю, я их использую, то есть люди видят, что я как-то стараюсь, и без вопросов. А что, сложно? То есть, если... Я думал, что украинский легко выучить, если знаешь русский. Или это не так? Украинский, он же намного, скажем так, вообще украинский язык, он такой уникальный, потому что очень много слов в украинском языке, они уникальны. То есть, если, допустим, там в российском языке там слово «стакан» это не русское слово, да, не российское, то в Украине очень много таких уникальных слов, которые Ты маешь ратию. Не переводять. не переводятся. Я да. помню вот эту фразу. С 1+1. Ну да. Вот. Поэтому сложнее, я не знаю, мне легче, потому что, во-первых, у меня бабушка там на украинском говорила, в семье это на слуху. У меня сестра родная, она там заканчивала университет в Киеве.
То есть я как бы очень часто слышал его в своем окружении, в семье. То есть поэтому я когда приехал, мне было легче. Я очень много слов понимаю. Ну и вообще, если ты как бы чуть уже поживешь здесь, ты очень быстро осваиваешься, потому что, знаешь, как когда ты изолирован, то есть нет возможности поговорить на другом языке, ты очень быстро воспринимаешь уже, быстро учишься. У меня было так, я, допустим, в Польше когда жил, и очень быстро освоил язык, только потому что, ну, если здесь еще ты можешь поговорить на русском, тебе как бы там ответят, да, то в Польше вообще нет. И приходилось очень быстро учить польский язык. А тебе повезло, Польша, Украина, это вообще Ну да. контрасты такие. Ну, А, да. слушай, так, я так понимаю, у вас скоро ребенок будет. Да. Тебя это не беспокоит? Ну, типа, за будущее? Как? И мне про страх интересно, потому что я сижу и думаю всегда, почему люди остаются тут? Ну, потому что есть риск каждый день, ну, как бы не проснуться, как бы. Он маленький, но он есть. Слушай, ну, бояться нет смысла. Ну, ты направляешь свои мысли, энергию куда-то в другое. Все, что помогает обезопасить, наоборот, да, то есть, ну, как тебе объяснить? Не то, что там вообще не страшно. Это больше, наверное, как переживание. Потому что там тревога, ты уже смотришь, ага, там шахеды летят, значит, можно еще что-то там подобное сделать. Если уже там какие-то баллистика, ракеты. Как это звучит? Шахеды летят, можно подумать. Ну, смотришь, как бы там же пишут, там в другом районе Киева, да, там, в Броварах или там на окраине. Перевернусь на інший бочок, ще полежу. Ну да. Ще не долетів. А когда уже ракеты такие, потому что ну, ракету, она так быстро летит, что ты ее можешь не услышать даже. То есть если шахет, его там слышно далеко, даже вот ты спишь ночью, вот тишина, да, и слышно, как летит шахет, и слышно, как в него стреляют с пулеметов там с разных там. И Слышно это, взрывы. И уже даже там сбили, а ну все, ложишься дальше спать. А ракеты уже, ну мы спускаемся в подвал там. и не кажется странным, ну, типа, что можно просто спать в бельцах и... Ну, спати. А, не. Не, ну я не знаю, может быть это выглядит и странно, но для нас уже это не странно. Так вот, да, поэтому я и спрашиваю, как бы... Привыкаешь, вот. Не хотелось бы, конечно, чтобы так было, но реально ты привыкаешь. Вот даже, я не знаю, там на работе ты проводишь с кем-то собеседование или проводишь какую-то встречу и А что, люди еще устраиваются на работу? во время войны Да, ну типа это что, как бы Конечно. дальше живут все так, как... ходят с детьми, с колясками. И все, ну, в Киеве, как обычно, все происходит. Я не почувствовал такой разницы, знаешь, вот как там смотришь исторические фильмы, там времена Второй мировой войны, когда все, война, там никаких там школы не работают, да, там какие-то там университеты. Здесь все, студенты ходят в университеты, дети ходят в садик, родители возять дітей в садик. Але це просто інші часи. Я думаю, що ну, це те, що ми підлаштовуємось усі, це напевно про якусь такий скіл такий, да? Тому що ну, я впевнена, не усі національності, не всі народи так зможуть. Це 100%. Це складно підлаштуватись під ці жахи, насправді. Ти кажеш, що нічого не змінилось. Ні, змінилось все. Але ми настільки підлаштовуємось. От взяти бізнеси, да, наприклад, прилетіло там, ну, вночі прилетіло в кофейню, да, якусь. І люди не зачиняють її. Вони кажуть, будь ласочка, пробачте, ми відкриємось через 2-3 години, коли ми приберемо скло. Тоді вам буде безпечно зайти і взяти кави. От це мислення. Це про те, що ми не зупиняємось. Чому, ну, одна з причин, да, чому не виїжджати? Тому що ми оба вклали дуже великі зусилля в свої справи. І зараз призупинити чи перенести ці всі наші справи в інше місце – це гіперзусилля. Ми і так робимо на місці гіперзусилля, щоб це працювало. Кожна людина в країні робить такі зусилля. Але ми
обидва ми багато дуже розмовляли про це і розглядали багато варіантів переїзду кудись, але ми так любимо Київ, ми так любимо, ну, зараз не такий час, трошки дійсно і зима така сурова, але от навесні, влітку Київ прекрасний, він такий, він красивий, він такий дім. От відчуття дому – це от про Київ. Курйоз. Все-таки у вас в домі я тебе люблю, я тебе кохаю, чи ютюбеск? Все І разом. так, і так. Я тебе поважаю, я тебе кохаю і люблю. Я учу и румынским словам. Я знаю такі щекотіння. І то це мене навчили на гастролях. Да, на гастролях, кстати, выучили. Колеги з Молдавії. Хор, да, там был? Кишневский да. хор, они Кишневський театр. в Европе аккомпанировали, я не знаю. І хор учить румунському, Нет, щекотінь. хор, ну, да. Молдавський, так, з Кишиневом. Прикольна фраза. Звичайно, що особливо сім'ї з дітьми, загально насправді, от я помітила таку різницю, що першу частину війни, коли не прилетало в дома прямо, да, коли не розрушались доми, люди ходили там правило двох стін, да, але отак спускатись там, наприклад, в метро чи от в паркінгі там ночувати, ну це вже почалось десь в 24-му році, мабуть, а то і в 25-му, коли страшні просто обстріли почались, і всю ніч балістика і ракети, все підряд. Дома вже. Да, і в нас не було в Україні запасів, я так розумію, що збивати не було чим. І тоді люди масово почали ходити в укриття, у кого є машини, спати в машинах, у кого нема, просто на бетоні. Це жахіття, це зрелище таке. Да, не когда дуже. тревога, мы спускались, и вот есть семья тут живет. Просто вот этот коврик от йоги. Каремати, да, Вот так вот розстилали. расстеливали, одеяло, подушку, дети спали вот так вот. Она где-то там сидела рядом с ними, они вот два ребенка вот лежали на... А как психологически Попугай, переходить через это? Ну, день, ночь, другую, пятую, седьмую, а месяц, пятый, седьмой, а третий год, это же как-то надо... Сили втрачаються, дуже втрачаються, це факт. Але всі ж мають надію, що ну скоро ж кінець, ну скільки ж це може продовжуватись, да? Що скоро і все. І насправді з цією надією ми всі і живемо. Але ж ще хочу закцентувати, не можна порівнювати навіть життя людей, які наприклад, як ми, да, інтернаціональні сім'ї, коли ми маємо цю можливість виїхати там до мами, чи кудись там перепочити трошки, да, чи просто, ну, ми просто навіть маємо можливість і думку таку, що якщо що, то ми можемо бути в безпеці, але ми обираємо бути зараз тут. А є люди, в яких немає, по-перше, можливості, по-друге, ну, чоловіки не виїжджають, і жінки, і діти залишаються з ними. А третій момент, і в нас досить багато таких друзів і сімей, чоловіки яких служать. І це взагалі інше життя. От нещодавно до нас приходили друзі, і Руслан після поранення в Харкові так от трапилось. Дуже-дуже складно. Маленька дитина, одна жінка його. І, звичайно, що вони нікуди не можуть навіть поїхати. И это не пугает? Немає такого розуміння і поняття навіть. Ну іспугався, і що? Ну, типу, чим ти допоможеш? Испугался, утром проснулся и пошел на работу. Я не знаю, чесно, немає правильної відповіді на це питання, типу, про страх. Ну, типу. Хочу историю рассказать. У меня есть подруга, она живет в Харькове. В Харькове вообще больше на русском говорят. То есть они как-то, я слышу, они по телефону говорят на украинском языке и там рассказывают историю. Говорит, увидела в телеграм-канале, короче, в Харькове в детский сад прилетел шахет. И она, говорит, в телеграме увидела, как мою дочку, фотографию, как мою дочку выносят с этого садика. И она быстро це дуже уже... страшно, Боже, це... И ребенок уже, ну, по телефону, вот, она говорит, я не забоялась, я сначала чуть забоялась, а потом уже не боялась. А, це ще й Дитина предмет 5 доблесті. років каже, мам, я трошечки таки поплакала, типу, я не боялась. А ще такий момент, ну, от з цією подругою з Харкова ми разом вчились в Симферопольському музичному училищі в українському Криму, і її мама
залишилась жити в Керчі. І зараз вона там знаходиться. І коли вона дзвонить своїй внучці, і питає: Діаночко, як ви? І вона каже: да, ми сиділи в укритті. Що ви там, чому ви вчите дітей? Тобто люди навіть внутрі сім'ї, вони не можуть зрозуміти цього, поки не проживаєш це. Звичайно, що нема сенсу нікого засуджувати зараз, тому що там ведеться своя пропаганда. Вони просто не можуть зрозуміти і не вірять. Навіть рідним дітям не вірять. У мене в Ялті нікого з близьких не залишилось. Друзі. Але я з ними теж не маю спілкування ніякого. І так, да. И вас вообще не давят вопросы? Вообще нету... Я не знаю, как вы это переживаете. Психика как приспосабливается переживаешь? просто. Я же говорю, утром просыпаешься, как обычно, чистишь зубы, завтракаешь. И что, пока чистишь зубы, мысли не приходят, что, смотри, там ребенок видела в телеграме, что, Ми зосереджені ребенка на свого. розвитку, ми зосереджені на може так, знаєте, гірко сказати, але на виживанні, напевно. Я бы не сказал на выживание, ты думаешь всегда о том, что сделать, чтобы этот день был результативным, чтобы... первоначально, вот когда я первый раз услышал тревогу, я, конечно, Да, перший раз було страшно. стрьомно, да. Второй раз ты услышал, да, тоже было страшно. А где-то уже на 50-й раз ты уже, приходит в телефон оповещение, тревога, смотришь просто, где там, не знаю, там в Черниговской области или там в Харьковской области где-то. Але правильно сказати, що треба реагувати. Дальше- Що тривоги Да, не дальше можна так продолжаешь просто. делать свои задачи, потому что есть там цели в жизни, есть вот ребенок. Думаешь о том, Может, на передовую сразу, там жить. Понимаешь? Да? Нет, так в том-то дело, то есть, давай по-другому спрошу. А если в Кишиневе начнется какая-то стычка, переедете в Кишинев жить? Не переживай. никто не знает, как оно, понимаешь? Даже я скажу тебе, когда вот перед войной, 19 февраля, я улетал в Египет там, в отпуск, и мои знакомые говорили, там, вот начнется война, там 100%, там уже нам там по каким-то каналам передали 100%. Я говорю, не может быть такого. Вот ты не настолько не было такого критического мышления, что все-таки это возможно. То есть ты просто отсекал эту мысль там, в зародыше, скажем так. Да? Я в ту ночь не спал, я слышал. А я, Я до не речі, знаю, теж показались розкажу, ли да. они мне или нет, но я слышал. Я вот проснулся в 5 утра из-за того, что я с братом в одном номере были, его сын звонит и говорит: папа, началась война. И я через трубку слышу, как взрывы. Взриви. Мгм. То есть а мой брат, он говорит: да не может быть, что успокойся, там, потому что он на панике, да, сын на панике звонит. Да не может быть, там, успокойся, что-то это, что-то другое. И в телефоне я слышу взрывы за взрывами такое, знаешь. Да, да. Уже, я увидел его в лице, как вот это осознание приходит от того, что реально все, вот война. И переживания, потому что, вот я же говорю, мы уехали, семьи остались, да, в Киеве. И ты не можешь ничего сделать, потому что мы каждый день там по пару часов возле ресепшена, что сделать, как-то через другие там авиакомпании. Нам говорили, никаких рейсов нету, все, подождите. Небо закрили повністю. да. Ждите, да, полностью нет. И оно закрыто до сих пор, по-моему, да? Закрыто до сих пор, да. Я розкажу, як я зустріла війну. Я була в Києві, на лівому березі, Осокорки, 25-й поверх. І повністю теж мала я застереження від друзів, від кумовей, що буде війна, Маїна, там, поїдь там машину заправ, давай там гроші хоч познімай. А я кажу, та які мені в школу треба, ви що, типу, це не мої проблеми, я так казала. І 23-го ввечері я закінчила роботу, в мене навіть сил нема було заїхати щось поїсти, там купити, така, не буду їсти.
Лягла, і не було ні тривоги, нічого. Я не вірила всім серцем. Я не розумію, як в 21-му сторіччі зараз може таке бути. Я теж не розумію. І так, я прокинулась від вибухів. Перше було таке, якийсь газ там в когось там зірвався, таке трапляється. І пропав зв'язок. І його не було хвилин 45. І я нічого не могла зрозуміти. Кажу, показалось. А воно ще вдалекі, ну, не дуже близько, далеко. І потім вже прорвало зв'язок, і мені почали дзвонити, і я почала бачити цей Фейсбук, ці новосні канали, що почалась війна. І мене запросили друзі з Коломиї, Західна Україна, до них їхати. Я сіла в машину. Ні, я пішла, почалась війна, що мені робити? Піду голову помою. І в 5 ранку я пішла мити голову, збирати речі. Я оперна співачка, я не взяла з собою жодного плаття, я ж їхала в Коломию. Хто знав, що з Коломиї я поїду в Європу, до Німеччини, буду співати, і додому повернусь я через місяців 8 тільки. Ніхто не знав. Я набрала з собою... Взагалі нічого? Єрунду повну. Мозк повністю виключений був. Тобто, я їхала 17 годин до Коломиї, одна за кермом, пробила колесо. Це була окрема історія, але дуже хочу подякувати досі людям на початку війни, хто приймали безкоштовно купу сімей. Ми не знали взагалі, що відбувається, що буде і так далі. В нашому в будинку моїх друзів жили 6 сімей. І вони в тому числі. І я провела в них 3 тижні. То в Кишиневі теж було багато. Так, дуже багато приймали. І це теж про людяність таку. Так у меня тоже друзья, которые здесь в Киеве живут, они выезжать не могли, то есть и детей ихних, вот у нас в Молдавии, где живет моя мама, там было сколько, 6 детей, вот от разных семей, они там все вместе уже познакомились. От разных семей? Выехали из они Украины. Не знакомы были, да, дети? Да. То есть разных моих друзей, дети, они не были знакомы, и вот они все вместе жили там. Я жил в Киеве, они жили там. Но мне не смешно. Нам не смешно. Знаешь, как сейчас Просто ты можешь это жалітися. вспоминать и как бы кажется, я понимаю, как ты на это реагируешь, да, потому что тебе кажется, это не смешно. Мне уже тоже, тогда тоже не было смешно, но сейчас я уже... Та й зараз не смішно. Прошло уже. Это... Це не про смішно, це просто да, про... А ты продолжаешь писать, допустим, стихи, песни или сочинять? Я писала пісні тільки в дитячому віці, і зараз тільки під замовлення пишемо. Такого, знаєте, натхнення творчого в мене зараз немає на написання пісень саме. Я викладаю, я співаю, але створювати свої пісні... Сложно, да? В мене не зовсім такий склад розуму, я б так сказала. Але це можливо, вполне. Командою ми робимо пісні для наших студентів, для замовлень і так далі. То есть, меня интересовало, если есть креативная работа, как-то это влияет на вообще... Я б сказала так, що творчості війна і обставини дуже заважають. Дуже. Тобто ти в першу чергу закриваєш свої потреби, безпеки, це неможливо закрити, якоїсь елементарної світла, води, поїсти, хоч щось, обігрітись, а потім вже робота, гроші і так далі, а потім вже ти думаєш, окей, давайте сядемо, напишемо пісню. Але це, ви ж розумієте, навіть по піраміді, як далеко воно уходить. Але людям дуже-дуже потрібна творчість для того, щоб відволікатись, для того, щоб свої емоції якось висловлювати. Це дуже потрібно. Петро Михайлович, тобі потрібно висловлювати емоції? Я хотел даже сказать, когда не было воды, мы ездили в спортзал, чтобы искупаться, помыться, потому что не было воды. У нас тут в этом доме, когда отключили после обстрела, замерзли трубы, на 7-м этаже. И до 7-го этажа вода была, а уже выше не было. И мы что делать? Утром вместо, ты едешь сначала в спортзал,
купаешься, потом едешь, переодеваешься, едешь на работу. А впускали в спортзал? На шляху машину евакуювали, став не там, десь вже евакуювали, з'їздив за машиною. Тобто це взагалі вже не проблеми. Якщо раніше для мене евакуація машини це було щось таке, то зараз, окей, евакуювали, де вона там стоїть, швиденько пішли, забрали, Мені сьогодні мовчки, евакуювали машину. мовчки просто, да. І от здавалось би, да, війна теж, да, такий час складний для людей, а вони машини евакуюють. Ну, добрий день. Ну, а це можна було б прибрати, будь ласка. Окей, да, спасибо. Я думаю, все, так? Да, ну хватит. Як А наші я задам відносини змінились під час війни? Есть какая-то тема, либо хотели бы вы что-то сказать, и я не спросил, и мы это не Хочеш обсудили? сказати, що ти не спросив? З приводу, ви кажете, відносин, як вони змінились, я думаю, що оце розуміння, що є речі набагато важливіші, да, ніж якісь там дрібнички, да, от, ну, битових в нас взагалі нема, я маю на увазі такі у відносинах людських, да. От війна змінює, ну, це все неважливо, тому що от ми живі, ми здорові, ми є один у одного, ми терпимі, да, от навіть якщо там от на 10-й пішки, нема води, холодно, ти розумієш, що ну, от нам тяжко обом, да, вагітна, підіймаєшся, там, все одно я просто тримаю як курс не жалітися, і все. Це не має сенсу. Нет времени на это. Да. Ми працюємо, ми розвиваємося. Так это все эмоциональную часть забираешь. То есть сначала задачи, что нужно сделать. Вечером надо, вот мы там переписываемся уже под вечер, да, потому что я уезжаю на работу, она уезжает Ми на взагалі работу. не спілкуємось в день. Свои задачи, куча своих задач. Под вечер уже там встречаемся в магазине, что-то купим, перекусить, там, приготовить, если есть А коли свет. світла не було, просто пішли десь поїли, там, Ілі, да, ходили підлаштувались під кафешки. графік, щоб не йти пішки, там на 16-й ще раніше жили. А зараз вже навіть просто нема графіків, ну і йдеш, як є. Я не можу не спросити про отношення. Що тримає двох людей в місті? Тим паче таких різних, да? Що тримає? Почуття один до одного. Зачем? Ну да, ну то есть в мірі, де можна свободно жити одному, зачем вибирати жити в місті? Наверно, Та перефразирую. ну. Ні. Потому что вдвоем намного увереннее, наверное, я бы так даже сказал. Ну, по-перше, вдвох веселіше. Ну, это точно, Ну, да, в нас потому что єднує гумор, це даже, стопудово. да, юмор это, конечно, Тепліше, можна грітися один об одного. Так ножками лідяними, знаєте? Нам підказують, що любов, любовь, да. серце, Любовь heartbeat. Это, наверное, по умолчанию уже такое, да. Любовь это, конечно, очень важный фактор, но я бы сказал, что не только любовь является основным, да, потому что вот А що ще? уважение, наверное, такое то, что не сдаешься. То есть ни она не сдается, ни я не сдаюсь. Знаешь, я вижу, когда ей тяжело, я ее там поддерживаю. Она видит, когда мне тяжело, там поддерживает. Що-то вона не Я вірить. вчора розривілась в магазині генераторів. Просто розривілась. Я дуже сильна людина, я дуже сильна жінка. І я вважаю, що це моя така сильна сторона. І мене, ну не знаю, чим мене можна взяти, да, от, щоб я от так сильно прям... Ну, в магазині генератори. Я не могла завести той генератор. Я розуміла, що з ним щось не так. Мені треба працювати. Кажу, Петя, давай будемо купляти новий генератор в школу. Давай. Я знайшла, я поїхала. Мені забронювали, я приїжджаю. Я кажу, можна перевірити його? Все, мені підходить по розміру, там, по параметрах, все. Він каже, ну хочете, перевіряйте. Ну, будь ласка, вивозьте його кудись там, перевіряйте. То есть ты его покупаешь, Змінюйте и он себя масло. ответственно, он может не работать, но он себя ответственность Я кажу, снял. я вагітна не можу. Можете мені допомогти? Він каже, нет, у мене нет времени, в смислі. Ну, а як ви вагітно забираєтесь його там далі грузити в машину, кудись везти? Ну, коротше, я Вона не мені знаю, позвонила вже. як так сталося, але я просто така... Під посередині магазину чувак офігевши стоїть такий на мене дивиться, боже, що відбувається? Так...
Я пішла йому дзвонити, кажу, я вже не можу з цим. Я кажу, я не можу з цим генератором. Час приїду, каже. Я не тінна мати, я крок по землі, та серце б'ється гучніше сирен. Я дім, що стоїть, навіть коли болить. Я світло в вікні, посеред тем. Ми йдемо крізь дим, ми йдемо крізь страх, по асфальту, що пам'ятає імена. Кожен світ це правда, кожен крок це знак. Україна жива, Україна одна. My Ukraine. У подиху в крові, у мовчанні, що важче за крик. My Ukraine. У простому живе.